Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. 2-3 să iei 50. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. Look, this is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. There ain't going nowhere. There ain't going nowhere. There ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why in manager talk about Oh, da, baby, boom, suntem live, Seara de Cripto, episodul 58 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, analizăm piețele după prima tăiere de dobândă de peste 4 ani de zile. Ea a venit, am fost aici pe live, miercuri, Jerome Powell a tăiat cu 0,5% sau 50 de puncte de bază, după 4 ani și ceva în care politica monetară a fost destul de restrictivă. Nu numai că a tăiat cu 50 de puncte de bază, dar a fost și doviș, adică a fost un porumbel. Jerome Powell a fost ca un porumbel și asta am și vrut. Asta era cel mai bun outcome, cea mai bună chestie pe care putea să o vedem noi miercuri. Ei bine, piețele n-au reacționat imediat. Ați văzut, bursa americană chiar a închis pe roșu, Bitcoin era pe
la 60.000, un pic sub 60.000 de dolari și v-am zis, hai să așteptăm un pic, deoarece vrem să vedem până la final de săptămână sau până vineri măcar ce se întâmplă cu piețe. E bine, a doua zi reacția a venit. De ce a doua zi? Pentru că am așteptat reacția din Asia. Pentru cei care n-au înțeles ce s-a întâmplat, Asia momentan conduce, să zicem așa, spectrul ăsta economic în mare parte și am văzut că Asia a cumpărat, adică asiatici au pus biduri, ceea ce din nou a dus a doua zi la o încredere mai mare a tuturor investitorilor că piețele, da, vor fi bullish după această tăiere și am văzut bursa americană S&P 500 care a urcat la un nou all-time high și Bitcoin care a atins targetul undeva la 63.800, 64.000, care a urcat un pic peste 64.000 de dolari. Și acum întrebarea pentru toată lumea este ce urmează? Că asta e, ce urmează? Urmează un bull market? Nu urmează un bull market, vine o recesiune? Astea sunt cele două scenarii, de asta aveți și aici și titlul ăsta, sunt două scenarii și le vom analiza imediat. Ce am vrea să vedem, ce n-am vrea să vedem în următoarea perioadă pentru fiecare scenariu în parte. Adică bull marketul să continue și pare că probabilitatea este în favoarea taurilor, după cum v-am arătat data trecută, ok? Istoric avem o probabilitate destul de bună ca acest bull market să continue cel puțin un an și ceva de la prima tăiere, după rămâne de văzut sau ce se va întâmpla între, poate să fie ceva volatilitate pe acest an, adică până în septembrie anul viitor, dar istoria este de partea noastră cel puțin momentan. Acum sunt și câteva chestii acolo care, să zicem, nu arată extraordinar, cum ar fi aurul, care a urcat destul de mult, cum ar fi această inversare pozitivă înapoi între obligațiunea de 2 și obligațiunea de 10 și aici desigur vorbim de randamente care din nou urcă destul de mult cea de 10, ceea ce asta trebuie să oprească un pic sau cea de 2 trebuie să vină și ea destul de puternic din spate. Astea ar fi lucrurile, să zicem, la care am putea să ne uităm pentru a vedea în ce direcție vor lua piețele în perioada viitoare. Nu prea mai avem multe lucruri importante până pe 5 noiembrie. Desigur mai avem niște date pe inflație la început de octombrie, o să mai avem din nou șomaj și toate astea, dar dacă ele nu vor fi extreme și nu vor fi diferite față de așteptarea pieței, nu vom vedea mare lucru și asta poate este bine, deoarece avem nevoie de o stabilitate. După ce am trecut mai ales în septembrie, august, unde am avut volatilitate mare, ne-ar trebui un pic de stabilitate, vreo lună de zile pentru a putea merge în sus, deoarece probabilitatea este în favoarea taurilor în momentul de față, dacă vorbim și la Bitcoin, dacă vorbim și la acțiuni sau la orice altceva în momentul ăsta. Arată destul de bine. Vom analiza închiderea de pe weekly pe Bitcoin, deoarece este foarte importantă imediat și desigur toate celelalte piețe. Dacă vă place acest live pe care îl vedeți aici, dacă vreți să-l duceți sus de tot în algoritm, apăsați butonul ăla de like. Nu vă obligă nimeni, doar așa puteți duce acest live foarte, foarte sus și să fim aici foarte mulți în această comunitate. Oricum suntem foarte, foarte mulți, dar trecut am fost 4.100, cred că 4.100 și ceva, aproape, foarte, foarte aproape de record din martie, dacă nu mă înșel, că a fost 4200 și un pic, foarte aproape, dar a fost și un eveniment important și algoritmul desigur a pompat acest live foarte, foarte sus. Deja 957 aici, lăsați un comentariu dacă sunteți aici pe acest live și discutăm imediat despre ce ar putea urma, dar lucrurile arată destul de bine, cel puțin în momentul de față. Sunt mulți urși în momentul ăsta care analizează piața că da, vine tăierea, gata, intrăm în recesiune. Nu, istoria îți spune că dacă vine tăierea, nu dintr-o frică de recesiune, ceea ce Jerome Powell n-a zis, asta a zis chiar că lucrurile arată bine, overall, chiar și economia și piețele, tot bine. Din nou este în favoarea taurilor ca acest bull să continue măcar o perioadă, că desigur la un moment dat vom vedea o încetinire majoră economică și o recesiune, asta destul de clar, dar nu pare că suntem în scenariul ăla momentan. Lăsați un comentariu pe chat, hai să vedem cine este aici. Salutare, zice Cerneanu Robert. Deja Mircea a început aici cu un RON 747. Mersi Mircea, te văd pe chat. Aici până la final zice Mihai Chiță. Ai comunitatea cu 1000 de like-uri pentru Daniel Niță. Like, zice Cerneanu Robert. Sau Daniel, am 2 copii cu autism. Te rog, spune-mi, mi s-a furat tot portofelul cripto pe Binance. Am scris pe toate rețelele. Uite, te rog, mesaje pe Instagram. Nu m-am uitat, să știi, am stat departe, dar Petre George nu are altcineva de cine să te ajute decât autoritățile în cazul ăsta. Adică eu n-aș putea să fac nimic, nimeni n-ar putea să facă nimic. Dacă deja au plecat monedele din portofelul tău, este prea târziu și chiar îmi pare rău. Adică chiar îmi pare rău de treaba asta, dar
Asta se întâmplă. Se întâmplă chestii de genul ăsta destul de constant dacă nu ești foarte, foarte atent, dar și când ești atent se poate întâmpla. Numai autoritățile te pot ajuta în cazul ăsta. Nu am cum să te ajut, să zicem așa, mai departe, doar să zicem monedele au plecat din portofoliul tău, nu mai sunt la tine, foarte complicat. Trebuie să vezi unde s-au dus, trebuie să te duci la autorități cu tot ce ai, tot și o să încerce ele să te ajute, dar fără un push. Fără un push la autorități nu o să te ajute, adică dacă te duci doar o dată și dai acolo cu subsemnatul, nu trebuie să le faci push major și se poate. Sunt oameni care și-au recuperat, dar după o perioadă. Bun, salut! Ce părere ai de ce zice Mark Moss despre un crash inflațional? Vorbim și despre asta imediat. Luăm scenariile la puricat și ce am vrea să vedem și ce n-am vrea să vedem. Doar ce sunt câteva chestii acum și pare că lucrurile sunt din ce în ce mai clare, cel puțin pentru mine. Claritatea pare că este acolo, cel puțin din punctul meu de vedere, și imediat vom discuta ce vrem să vedem, ce nu vrem să vedem în următoarele 3 luni de zile. Și vom ști în ce scenariu, să zicem așa, suntem în momentul acela. În următoarele 3 luni probabil vom avea o claritate și mai mare, dar pare cât de cât acum din ce în ce mai clar, cel puțin din punctul meu de vedere, per probabilități, că nu știe nimeni exact dacă se va întâmpla X și Y. Oricine vă spune asta, desigur, vrea să farmeze doar engagement. Nu există asta, există doar vorbi de probabilități și anumite scenarii. Sui Moon Baby, da, Sui performează în așteptările mele proprii, ceea ce este bine. Fetch, foarte, foarte puternic, peste 1.5, chiar cred că era pe verde și Sui, cred că și Fetch un pic astăzi, ultima oară când m-am uitat, dar Sui sigur era pe verde, destul de puternic Sui în momentele astea. Sui pare alesul din ciclul ăsta, cum a fost în ciclurile precedente, dacă mai ținute Solana, pare foarte, foarte aproape de zona respectivă. Până și TIA, Celestia a urcat, aproape să printeze o candelă verde pe histogramă pentru prima dată în istorie și ne uităm imediat să vedem dacă se leagă ceva acolo sau acest pullback de care vorbeam pe live-ul de vineri de pe Patreon, că probabil vom avea un pullback în zona de 5 și un pic. A venit pullback-ul, ne uităm un pic imediat ce terminăm cu prima parte, la TIA, la Fetch, la Bitcoin, la piețe, tot vom analiza din toate perspectivele și desigur ne vom uita foarte, foarte atent la macro, deoarece macro, da, este destul de important. Gabriel Mănuțișu, mersi pentru 10 de ani membership. Dacă este special, lăsați un comentariu pentru a primi membru. Hai vedem cine este. Ionela Mania, cred că a primit aici. Bun, ce mai vedem? Violeta, uite, numai doamnele au primit astăzi sau domnișoarele au primit astăzi membership, like, Arbitrum to the Moon, încă nu, Arbitrum performanță slabă. Ați văzut că și ETH a urcat, să zicem așa, spre zona aia de rezistență, chiar a încercat să urce peste 2600, n-a putut. Când a urcat peste 2600, și-a luat corecția. E posibil ca și ETH și multe alte altcoin-uri să performeze mai bine într-un environment, într-o zonă în care ai aceste dobânzi scăzute și ai lichiditate mai bună, adică poți să faci jos de lichiditate mai ușor prin a te împrumuta, deoarece împrumuturile, la cât or fi ratele, dacă e să te iei la 5,5, sunt destul de mari în momentul de față. În SUA acum au căzut la 5, ceea ce e din ce în ce mai bine, să zicem așa, pentru împrumuturi și băncile ulterior vor scădea și ele mai mult acele dobânzi. Okay? Bun, salutare comunitate, zice Adelin S, Arbitrum 100%, Radu Mont este aici, Ciprian Foca este aici, vreau și eu membership, please, dacă mai dă cineva, îți dai seama că o să ai o șansă să intri și tu în partea aia de membership. October is coming, zice Sergiu aici, așa apare, momentan arată foarte, foarte bine pentru octombrie, dacă mai țineți minte și imediat să facem recapitulare la ce am zis la începutul lunii septembrie, cu așteptările care au mers destul de aproape de adevăr, adică foarte, foarte aproape, dacă nu, să zicem așa, la virgulă, inclusiv analizele din live-urile precedente de acum 2 live-uri când ziceam că Bitcoin va avea un pullback și apoi ne vom reveni, au mers destul de bine, adică probabilitățile respective și analizele au mers destul de bine pentru luna asta septembrie. Vedem și octombrie, vă ziceam de septembrie că probabil vom deschide pe roșu și vom termina pe verde, ceea ce s-a întâmplat, v-am pus și pull în live-ul respectiv. Știți foarte bine că mulți dintre voi erați bearish în ceea ce privește luna asta septembrie și v-am zis că pare că asta are o șansă foarte, foarte bună să termine pe verde, deoarece
Sentimentul este unul destul de jos. Da, probabil vom mai da încă o încercare în zona de 50, 52, 53, ceea ce s-a întâmplat pentru a face un trap pentru urși în zona aia. Și s-a întâmplat destul de frumos și apoi am ieșit foarte, foarte rapid din zona respectivă și acum ne tranzacționăm spre $63.000 spre final de lună. Mai avem câteva zile, desigur, până la final de lună. E foarte, foarte important să închidem măcar peste 61.000, 60.800 ar fi foarte, foarte important. Acolo era așteptarea mea de închidere. Încă se poate să închidem în zona aia. Adică Bitcoin nu neapărat să ducă în sus de aici, dar o să analizăm imediat Bitcoin. Seara bună la toată lumea, zice Marius aici. Cât timp BTC stă sub 72-74, are șanse să retesteze 50. Are șanse, îți dai seama să retesteze 50, dar șansele în momentul de față nu sunt în favoarea urșilor, dacă te uiți pe probabilități. Îți dai seama, n-ai zis mare lucru, adică n-ai zis mare lucru. Da, dacă Bitcoin stă sub all-time high, are șanse să retesteze 10.000. Mersi, adică îți dai seama că n-ai zis mare lucru în momentul de față. Dacă se duce la 74, deja e all-time high. Poate să ducă la 74 și apoi la 50, se poate și asta. Deci, din nou, trebuie să privești lucrurile din perspectiva trendului, trebuie să privești lucrurile din perspectiva sentimentului și multe alte chestii ca să ajungi la o analiză cât de cât mai aproape de adevăr, pe probabilități. Că nimeni nu știe exact dacă prețul merge în sus sau în jos, ai probabilități și execuții după probabilitățile respective. Dacă e ceva și zice, mă știu eu să dăm mare, tare, X pe nu știu ce, pe Y, pe bla bla bla, nu există așa ceva, ok? Astea sunt doar pentru farmare de engagement. Mare și merge. De ce? Pentru că oamenii au natura asta umană, sunt atrași de zonele astea de extrem, sunt atrași de oameni care cică. Teorie, știu eu exact de fiecare dată ce se întâmplă, așa pierzi bani cel mai rapid, deoarece la un moment dat trendul se va schimba și dacă ai fi fost în comunitatea lui Capo, ar fi fost nasoale, nu? În momentul ăla. Sau în alte comunități de-a lungul timpului. De asta e bine să ai un echilibru în ceea ce privește analiza, un echilibru în ceea ce privește portofoliu și atunci o să stai destul de relaxat sau mai relaxat decât ceilalți participanți care îi vezi că le ia foc, casa, masa, toate alea, tu stai și fumezi un pic acolo ceva sau bei niște apă sau faci o flotare și nu te interesează, știi? Adică de ceilalți care ard în jurul tău, deoarece tu știi foarte bine ce ai de făcut mai departe. What about altcoins? Altcoinurile în scenariu în care dobânzile cad ar trebui să performeze bine dacă nu vine recesiunea. Asta e punctul cheie despre care vom discuta astăzi. Da, cred că un altcoin se va veni mai bine sau mai târziu. Altcoinurile pare că sunt în zonele alea, sunt pregătite, numai că au nevoie de lichiditate, au nevoie de un influx de lichiditate în piață. Vine pumpul de mâine, asta analizam pe Patreon vineri, pe live-ul cu 2 ore și ceva am stat vineri. Ziceam că probabil vom avea pullback pe durata weekendului pentru Bitcoin, pentru Ethereum, dar mai ales pentru altcoin-uri, ceea ce pentru unele dintre ele au venit și apoi posibil continuare după cum arată graficele în zona de sus, ok, săptămâna asta care urmează. Cel puțin asta e probabilitatea că vom vedea în continuare urcări. Vine pumpul cu 0,01% pe verde, zice Costin Samoilă. Da, mulți deja nu mai cred, știi? V-am explicat data trecută în legătura cu SUI, care are vreo 3 miliarde sau 2 miliarde și TIA are 1 miliard sau ceva de genul ăsta. Astea sunt capitalizări mici, ok? Astea sunt capitalizări mici, astea sunt capitalizări de bear sau ieșire din bear pentru majoritatea altcoin-urilor, pentru ce pot face ele. Acum ați că nu toate vor atinge 50, 60, 70, 100 de miliarde în bull market, dar unele vor atinge, ok? Și SUI este destul de bine poziționat, chiar dacă vin deblocările, vezi? Deblocările, am mai explicat, am scris și pe Twitter, ca să știe toată lumea, să se uită din mai multe perspective în ceea ce privește deblocările, mai ales că avem o deblocare pe TIA, undeva la 80 ceva la sută din circulating supply, din supply-ul circulant. Asta va fi pe 30 octombrie și am scris pe Twitter, și o să vă arăt imediat, fix despre asta, deoarece trebuie să știți mai mult decât, să zicem, se uită cineva doar strict la deblocări. Nu e doar despre asta, în ce privește deblocările, e mult mai mult de atât. Ok, trebuie să iei în calcul mult mai multe lucruri. Unul dintre lucrurile e că TIA e cea mai shortată, dacă te uiți la funding, e cea mai shortată sau a fost cea mai shortată, de asta ai avut și acel push la 6, 6, 5, 6, 6, deoarece e cam cea mai shortată monedă de pe Binance în momentul de față și asta trebuie să-ți pună acolo niște semne de întrebare, deoarece nu ar vrea să împingă prețul în sus pentru a putea lichida foarte, foarte mult short și dacă îi lichidează, dai seama să faci un mare short squeeze spre momentul respectiv și ar putea TIA să decoleze foarte ușor direct în 12 sau 15 sau 18, habar n-ai, înainte de deblocare și tu o shortezi de la 5 sau tu o shortezi de la 4 sau tu o shortezi de la 3, crezând că se duce la 1.
nu mi se pare o zonă cât de value pentru a shorta TIA din regiunea asta. Dacă era 12, 15, 18, depinde unde e atunci înainte de blocare. Atunci poți să te gândești la ceva mișcări sau după deblocare la o zi, două. Doar ce se fac mereu manevre pe chestii de genul ăsta. Doar ce acum retail-ul știe, adică are acces la informația respectivă și știe, se deblochează, hai să o shortăm că se deblochează. Și ai văzut pumpuri în deblocări destul de mari. Ok, mă așteptam la mai multe, sincer, de la cine? E și CryptoAce aici pe chat, toată lumea, săriți cu mine și cu CryptoAce. Bun, ce preț vezi SUI în altcoin season? Din punctul meu de vedere, dacă SUI e pe traiectoria de all-time high și e pe traiectoria de all-time high, următoarea mutare trebuie să fie în zona de $5 în primă fază. Și apoi vedem, dacă continuă bull market-ul, desigur ai 10 plus ca și target în ceea ce privește SUI și ar putea SUI să apropie foarte, foarte mult de ce se întâmplă cu Solana în momentul ăsta și am văzut discrepanța dintre cele două, dintre SUI și Solana, ok? Și pare că SUI este aleasă. Acum îți dai seama, păi îl vezi pe Roll Paul, pe toți ăștia care vorbesc, îți dai seama că SUI a făcut exact ce vă ziceam eu pe Twitter. Au venit deblocările, dar au găsit investitori noi, ok? Și am explicat asta pe Twitter, se poate observa destul de clar. Când îl vezi pe Roll Paul că îți șilează, adică se duce pe Twitter și vorbește despre SUI, viitorul, nu știu ce, bla bla, destul de clar că el și fondul lui au investit, dar și au investit și alții în ceea ce privește SUI, similar cum a vorbit de Solana, similar cum a mai vorbit și de multe alte chestii, ok? Deci e clar. Bun. SUI $30, TIA 100, FET 20. Nu, știți că mie nu-mi plac targeturile. Nu așa privește un investitor un pic mai calculat și mai aproape de adevăr. Nu așa, adică să ai SUI targeturi de genul ăsta, nu așa. Gândește-te, să zicem, pe următoarea zonă când face all-time high, care ar fi niște zone pentru tine de exit. Dar nu încerca să zici, mamă, $20 să duce sigur acolo, că posibil să ducă la 15, la 10, la 8, la 7 și să nu retragi nimic și ce faci mai departe, știi? Cum s-a întâmplat în martie. Deci încercați să învățați din trecut. Acum nu retrageți tot, că e posibil vor urmare să continue ca în 2021, știi, când s-a dus destul de sus, mai sus decât te așteptai. La fel, când au picat mai jos decât te așteptai, doar așa se întâmplă de multe ori, ok? De exemplu, dacă tu ai un target de sell la 5, e posibil să ducă în 10, e posibil să ducă în 15, dar nu știi exact, ok? Trebuie să ai probabilitate. La fel cum nu știi bottom-ul și ai niște intrări, să zicem, pe un posibil DCA în 3-4 zone, așa poți să faci la zona de exit, ca să poți să rămâi, să zicem, ok, oamenii au mania de a zice, ok, prind eu subsolul absolut, ok, prind eu topul, vând eu topul, sunt cel mai tare, cel mai mare, știu să vând topul. Astea sunt lucruri în care retail-ul se prinde de fiecare dată și de multe ori nu face profit din perspectiva asta. Se atașează prea mult de proiecte, nu înțelege cum să facă DCA, nu înțelege cum să facă DCA out, pune toți banii odată, pune toți banii, să așteaptă că va crește peste noapte și tot așa, n-au răbdare, nu există plan, nu există strategie, nu există nimic, ok? Dar vezi, dacă există, altfel privești lucrurile. Am trecut printr-o perioadă nasoală, nu în ultimele 6 luni, nu mai vorbesc de 2022 și asta, bă, da, am rezistat. Deci am rezistat pentru că mulți dintre noi înțelegem, avem un plan, avem o strategie, adică înțelegem că zice Xulescu, că investești în cripto sau în acțiuni sau... Nici nu mai contează în momentul de față, doar ce tu știi ce ai de făcut, ok? Și nu te mai impactează o mutare de genul ăsta în care vezi un crash ca ăla din august sau... Adică nu mai ai nimic pentru tine, nu mai simți nimic. Odată ce ai planul bine definit și toate lucrurile puse la punct, nu te mai stresează atât de tare. Bun. FTX și near faliment. FTX-ul în octombrie o să dea înapoi mare parte din acei bani care s-au pierdut atunci. Știi care e marea chestie cu FTX? Că probabil vor da înapoi multe miliarde. Multe miliarde. Știu că era un gaură 6, la un moment dat ziceau că sunt 4, dar ține cont că criptomonedele au crescut foarte mult. Alea care erau blocate acolo în FTX, ok? Că mai aveau și ei ceva, că n-au avut gaură de 100%, ok? Din tot. Adică n-au explodat de tot. Aveau o gaură de vreo 6-7 miliarde în zona aia. Ține cont că multe criptomonede de atunci, din bottom-ul ăla, au crescut destul de mult. Și acum ei, înseamnă că au vândut acele criptomonede ca să dea banii celor de atunci din 2022 la valoarea aia.
Acum, îți dai seama de ce Sam Bankman a făcut apel. A făcut apel pentru că acum gaura nu mai e atât de mare și el o să zică asta, ok, gaura știm, atunci a fost 4 miliarde, nu știu ce, dar uite că s-a redresat și uite că oamenii și-au primit banii înapoi. Adică hai să nu mai îmi dai 21 de ani, hai un 8 și ies după bună purtare 5, știi? Ceva de genul ăsta probabil o să încerce și posibil să aibă șansă de reușită Sam Bankman. Rămâne de văzut ce se va întâmpla acolo. Dar chestia e că vine lichiditatea, adică ăștia vor primi banii în USDT sau în cash, ok? Nu vor primi în monede, adică nu vor primi Bitcoin, ETH, nu. Alea s-au vândut, ok? Și ei vor primi bani cash, vor primi bani cash. Pe asta că dacă primește 1, nu știu, 500.000, 700.000, 300.000, cât avea atunci, în 2022, scuze, am zis 2020, în 2022, cât avea el atunci, știi? Păi nu bagă și el o parte în cripto și atunci îți dai seama că ai putea din nou să vezi lucruri destul de pozitive, doar ce să vină lichiditate mai mare. Asta se va întâmpla în octombrie. Bun. Câte șanse am să văd ETH la 8K? Eu zic că destul de bune, chiar și peste 8K. Numai că nu se întâmplă imediat, adică se poate observa că lucrurile sunt din ce în ce mai slow în momentul ăsta, doar ce capitalizările sunt mai mici față de trecut, dar șansele încă sunt în favoarea taurilor. Uite la graficul total pe ETH. Este un grafic bullish. Uite la graficul Bitcoin per total, este un grafic bullish, să zicem la nivel macro. N-am să zicem ceva care să zic, mamă, ETH nu mai performează, nu mai face. Eu zic că da, numai că o să fie mai încet, poate gain-urile o să fie mai mici, gen ETH să ducă din 2000 în 10.000. 5x din 2000 sau dintr-o 1000 unde a pus bottom în 10.000, 10x, adică ar putea să facă, ar putea și mai multe ETH, dar are nevoie de un cadru cât de decent, plus ceva care să fie din spate și chestia aia cu tokenizarea ar putea fi destul de relevantă pentru ETH. Bun, are șanse ETH la vârf de bull. Are șanse. De ce să n-aibă șanse? Oamenii uită cât de rapid se pot întâmpla lucrurile în cripto. Știu că dacă lucrurile merg în lateral de o perioadă de timp, zici că nu se mai poate, dar ne-a dat preview în martie în care Bitcoin era la 25.000, s-a dus la all-time high, adică înțelegi, imediat, în câteva luni de zile. Deci se poate întâmpla și acum cu Ethereum același lucru. La un moment dat în timp, când își face dumbbell în regiunea asta, când Grayscale termină de vândut ETH pe spot, când vin alți investitori instituționali care să cumpere acel ETH ETF, atunci o să vezi un squeeze în ceea ce privește prețul Ethereum, având în vedere că el este deflaționist de peste un an de zile, adică nu s-au mai adăugat monede noi. Că vinde Ethereum Foundation, că vinde Vitalik, știu că acum are iubite și toată lumea face mișto de el, că vinde ca să acopere ce consumă iubita lui. Astea sunt glume, îți dai seama, dar astea se vor termina la un moment dat și atunci o să ai desigur un short squeeze destul de mare și pentru ETH, care e destul de urât în momentul de față că nu performează, doar ce oamenii nu au răbdare, pur și simplu pentru ea trebuie să fie oportunitate, știi, adică mamă, ETH încă stă aici, hai să mai cumpăr și eu de, nu știu, $500 luna asta, $500 luna viitoare, $300 luna viitoare, bă, mai strângi, știi, adică faci și tu, uite, 1, 5, 10, 15, 20, 25 de ETH, adică acum ai momentul ca să poți să strângi, momentele când piața stă stabilă, când e în lateral, când e în jos, atunci trebuie să pui, să zicem, Ethereum peste Ethereum, știi, ca să poți să ajungi la un număr foarte, foarte frumos de ETH și un număr frumos ar fi 32 de ETH, în care s-ar da zona aia de nod, în care poți să-ți faci nod, să-i pui la staking 32 de Ether, ok? Deci, la fel, dacă Bitcoin s-a dus în câteva săptămâni, în câteva 2 luni, cred că au fost, 1-2, s-a dus la all-time high din 25.000, odată ce a spart 30.000, a dublat imediat, de ce crezi că n-ar putea să facă același lucru și ETH? Adică să se ducă în zona spre zona aia să spargă 3.000, să ducă direct în 7. Adică ce ți se pare atât de complicat? Adică nu e nimic wow în ceea ce privește aceste urcări, să zicem, în ceea ce privește cripto, dar oricum ele stau în lateral de ceva timp și reacumulează de ceva timp. Asta este bine. Când dansează și cântă Daniel pe live, pune topul, iar Vitalik bottom-ul. Știți foarte bine, de frate, când am momente de genul ăla, de cele mai multe ori, dar nu mereu, sunt bottom-ul sau topuri. Ultimul a fost cel din august, dacă mai țineți minte, și a fost un moment foarte, foarte tare, îl puteți găsi la mine pe canal. Am mai postat momente de acest gen și pe Twitter, le găsiți acolo. Din 2020 tot fac chestii de genul ăsta, o să fac și o compilație la un moment dat cu toate momentele astea, doar ce sunt foarte, foarte tari. Și da, cred că momentele alea, când am acele, să zicem, dansuri pe live, fie avem un top, fie avem un bottom, depinde foarte mult cum e piața în momentul respectiv.
Când e vârf de bul vor intra, zice Nicon aici, și nu face că vinde pentru iubita lui Vitalic, zice Răzvan Andrei. Bun salut Daniel, eu am investit doar că nu știu când să mai dau afară din ele și să scot USD, poți să-mi dai un sfat, Bobby? Dacă ești începător, în primul rând, dacă ești începător și privești acest live, trebuie să înțelegi că 1. Lucrurile nu se întâmplă peste noapte, nu devii bogat peste noapte, ok? Numai dacă, să zicem, prinzi un bull market, dacă ești nou și prinzi un bull market în primele 2-3 săptămâni, e ca și cum dai la jackpot, știi? Adică intri în piață și vine bull marketul. Dar istoria îți spune că nu vei păstra cel mai probabil acele gain-uri pe care le-ai făcut, doar ce o să vrei și mai mult, și atunci nu o să vinzi niciodată din aceste astea. Nu vorbim de acțiuni, că vorbim de cripto, toate cele. Trebuie să înțelegi ce vrei, trebuie să înțelegi dacă faci specule, trebuie să înțelegi dacă ești pe termen lung. De exemplu, dacă ești Bitcoin ETH, 3, 4, 5 monede pe care tu vrei să le strângi pe următorii 10 ani, pe tine nu te impactează, pe tine fiecare cădere este o oportunitate. Tu doar adaugi și îți faci pentru pensie, de exemplu. Depinde ce plan ai, adică dacă planul tău este să fii jucător, să zici ok, am investit acum, am ales criptomonedele astea, ele cresc, faci un DCA out, adică când ele urcă peste all-time high, când vezi FOMO foarte, foarte mare, începi să ieși din ele, nu tot, pe parcurs, ușor, ușor, adică nu vinzi tot imediat, știi? La fel și la intrări, nu încerca să time the market, adică să zici, mă știu eu acum că este subsolul să bag toți bani și pe urmă vezi că se duce și mai jos, nu că se duce și mai jos, se duce de 3, 4, 5 ori mai jos, cum s-a întâmplat până acum. Și atunci stai și te uiți și zici, ok, hai să se mai întoarcă, Doamne ajută, Doamne să mai întoarcă, Doamne, dacă ai ajuns la Doamne, deja este prea târziu pentru tine, ok? Trebuie să ai mereu un plan. Take it easy, timp ai suficient să faci investiția, trebuie să înțelegi aceste concepte, doar ce oamenii intră cu idei preconcepute în cripto, dar și în investiții în general. Hai să investesc, că sigur eu fac bani. Și intră cu investiții, investesc cu o lună, 2 și pe urmă li se ia. Doar ce lucrurile nu mai cresc. Mi se ia, n-am mai investit, nu mai fac. Și $10 dacă investeai în astea 6 luni în ceva, tot o să se vadă la un moment dat, numai că natura umană nu-i place. Nu-i place când prețul scade. Nu-i place deloc. Zice, eu vreau doar să crească, că nu mai crește, gata, papa, la revedere, știi? Îmi fic în data de păcănele, știi? Când bagi la păcănea, îți dă, când nu-ți mai dă, nu mai. În urmă pleci, supărat. Bun, Vitalic, Buterin Link, Biotech Charity, Canada Transfer 5 milioane to Fund Grant. Da, pare că să mai înceteze și el cu aceste charities, că tot a făcut. Bun. Nu intră nimeni, eu am încercat să vorbesc și era să-mi iau bătaie. Lumea nu mai vrea să audă de cripto. Foarte bine, asta e bullish. Asta e foarte bine, nici nu trebuie. Acum știi care e treaba? Nici nu mai avem nevoie de retail, Fantoma. Știi că o să pară ciudat, dar nu mai e nevoie de retail, deoarece au intrat băieții care trebuie să intre. Aia mari. Retail-ul posibil să intre într-un mega pump sau când vor instituțiile să decarteze. Atunci introduc retail-ul. Pe anumite chestii, pe anumite zone o să introducă la un moment dat. Dar nu prea mai e nevoie neapărat de ei. Știu, ce au venit băieți noi în acest spațiu și știm, sunt instituțiile în momentul de față, dar și companiile care din ce în ce mai mult, n-ai nevoie neapărat retail, o să stați să uite la un moment dat cum Bitcoin tot urcă, cum ETH tot urcă și cum s-a întâmplat cu S&P 500, cu Nasdaq, cu aurul, cu tot de-a lungul timpului, ok? Așa o să uite și la câteva criptomonede care o să tot urce și o să tot urce și la un moment dat o să zic, am ratat trenul, cum s-a întâmplat și până acum, ok? Asta e foarte bine, că ei nu mai vor să audă, asta e un lucru bun, ok? Asta e un lucru foarte, foarte pozitiv, deoarece la un moment dat în timp vor auzi din nou. Dar va auzi desigur când va fi 150.200, când ETH va atinge 10.000, când va veni Larry Fink să zică gata, Bitcoin, nu știu ce, când va veni Xulescu să zică nu știu ce. În România n-ai cum să auzi oricum, adică dacă vorbești de prieteni, cum să auzi în România? N-ai cum să auzi de investiții, n-ai cum să auzi de cripto, n-ai cum să auzi de chestiile astea la nivel real, adică nu, mamă, bag în cripto, fac bani, nu știu ce, sau la nivelul că e un Ponzi, domnule, nu ne apropiem de el, sau acțiuni, lasă-mă că nu faci tu bani investind, chestii de genul ăsta, știi? Dar la cine să auzi? Avem noi vreun manager de fond mare să vină să vorbească, cum vorbește Larry Fink, vorbește că ea din SUA, cum vorbesc, nu știu, mai mulți, nu prea avem, știi? Și aia care sunt, nici nu vor să audă să vorbească în România, adică nu vor, pur și simplu, doar ce știu că își vor la mai devreme sau mai târziu hate, știi? Adică vine unul și vorbește, da, acțiunile sunt bune, trebuie investi în joc,
îl scuip în față, știi? Adică cine ești și mă tu? Păi sunt și eu, manager de fond, la nivel nu știu ce, uite, lucrez aici, ne interesează pe noi, mă, ne interesează la noi cu astea, cu șmenozeala, cu șmecherealea, cu toate astea. Și de asta tovarășii tăi nu sunt interesați, că sunt interesează alte chestii, ok? Care nu o să-i ajute mai nimic. Acum, dacă ei fac altceva, dacă, nu știu, își fac o carieră, dacă își fac ceva, asta e altă chestie și nu interesează, dar ca să ajungă, să zicem, să nu mai muncească, nu știu, la 50 de ani sau 45 de ani sau 55 de ani, nu prea poți să o faci decât dacă faci un business, decât dacă investești la un moment dat și ajungi la destul de mult în investițiile alea care poate să-ți dea un anumit yield, care poți să trăiești sau să faci foarte mulți bani din câteva investiții pe care numai așa poți, știi, din pensie, ce să faci din pensie? Ce să faci cu pensia? Adică au pune, să ajung la pensie. Păi ce să ajungi la pensie? Că îți dă pensia, te rupe, adică îți dă și te rupe. Bun. Cât adevăr vorbește omule? Nu e vorba de adevăr, pur și simplu de asta, live-urile astea sunt reale. De asta e și pe Twitter și pe alte platforme, mă găsiți Real Daniel Niță. Pe Twitter, pe Instagram, pe toate, ok? Mă găsiți în general Real Daniel Niță, aici mă găsiți Daniel Niță. Ok? Deci sunt discuții reale, să zicem așa. Nu zicem, mamă, cripto te va face bogat, nu, dar investițiile, dacă ai calcul în ele și tot investești, se poate, deoarece inflația, am mai vorbit, dacă ții 100.000 în bancă, îi ții în bancă, să zicem că tu ai un salariu și ții și în 10 ani faci $100.000 și zici, mama, am făcut $100.000, în 10 ani ai pus bani pe bani, știi, bani pe bani, mama, am €100.000, câți bani am. Și pe urmă când ești din casă îți dai seama că în 10 ani, au trecut timpul, știi, că tu nu-ți dai seama, trece. Și când ești din casă zici, mamă, stai așa că 100.000 nu mai sunt mulți bani, ia uite cât am dat, au creat 3-4 milioane la 5 milioane, 100 de euro am dat, numai acum am cumpărat ceva de la supermarket. Aoleu, păi ăștia 100.000 nu mai sunt valabili cum erau eu, cum credeam eu, știi, că trebuia să strâng bani pe bani, 100.000. Asta nu-ți dai seama că o să te lovești de o realitate destul de dură, mai ales dacă strângi bani. Dacă strângi bani, ok, o să te lovești de realitate dură, deoarece când o să ajungi și tu la o sumă aia de bani care ai visat-o, visezi acum 100.000 sau 1 milion și ajungi în 10 ani la 100.000 și 1 milion, las. Adică bani pe bani, să strângi fără să investești, fără nimic, strângi bani pe bani, îți iei de la gură 10 ani ca să ajungi la 100. Mai am pus pentru pensie și când ajungi la pensie nu mai poți să ieși din casă cu 100.000. Deci avem posibil viitor președinte în SUA care vorbește relativ constant pro-cripto și retail-ul tot nu intră. Eu zic că este o chimeră ciclul ăsta, venirea retail-ului. Da, am mai vorbit, păi mare parte din retail a intrat în 2021. Avem nevoie acum, dacă vorbești de retail-ul nou, care desigur va face pasul și pe zona de acțiuni. Știți, ultima oară când s-a făcut a fost 2007-2008, în zona aia cu criza, care a venit criza, noi eram mici, corect? Imaginați-ți asta, imaginați unde erai tu în 2007-2008 și cine era în piață atunci, ok? Și ce s-a întâmplat după 2007-2008? Deoarece și atunci era întrebarea, nu mai e retail, nu mai e nimeni. Păi au crescut, noi, adică generația noastră a crescut. Noi desigur am crescut și cu Bitcoin și cu ceva internet. Noi țineți cont că suntem, și mă gândeam adesea, noi suntem ultima generație. Ultima care ne amintim cum a fost lumea înainte de internet. Ceea ce mi se pare incredibil numai când mă gândesc la asta. Deci ultima generație care știm cum a fost lumea înainte de internet, deoarece noi când ne-am născut, de exemplu am născut în 92, ok, până în 2005, 2006, habar n-am în zona, n-am avut calculator, nici telefoane, adică târziu, adică după 2000 ai avut telefoane și asta, noi suntem o generație. Dar revenind la teoria primară, atunci în 2007-2008 noi eram mici, știi, adică avem, nu știu, câțiva ani, 13-14, habar n-am, pe acolo, în zona respectivă. Nu ne interesa, corect? Au trecut mai mulți ani ca să ne intereseze, gen 2018, 2017, 2020, adică au mai trecut ceva ani până atunci, la fel și acum. Generația tânără la un moment dat se va lovi de o criză financiară, se va lovi de o chestie și la un moment dat vor reveni cu putere pe partea de investiții, dar ceva trebuie să trezească, știi cum ne-a trezit pe noi atunci 2008 și ne-am amintit mai târziu de perioada respectivă în care ai văzut că părinții nu mai au bani, s-au întâmplat, unii au dat faliment, așa și toate chestiile astea. Dar până acum am avut corona și aia a trezit tot generația mai vechiuță, aia care avea 25, 30, 35 în zona aia și aia au început atunci, că de-aia majoritatea dintre voi ați intrat. De ce nu v-ați întrebat niciodată? Bă, de ce am intrat eu?
în 2021 sau în 2020? De ce am intrat în 2017? De ce n-am investit eu în acțiuni din 2015? De ce n-am investit în 2013? De ce n-am investit când aveam 18 ani? De ce n-am investit când aveam 20 de ani? De ce n-am investit când aveam 23 de ani? De ce s-a întâmplat exact la 25 de ani? De ce s-a întâmplat la 26, 27, 28? Okay? În ceea ce privește retail, eu te înțeleg. Tu crezi că nu mai există retail-ul. El există, numai că momentan lucrurile sunt stabile și financiar încă este ok și nu îi interesează, ok? Pur și simplu nu îi interesează în momentul de față de chestiile astea. Este o adormire clar generală, dar la un moment dat va veni trezirea. Cum a venit și la voi, o să vină și la generația respectivă la un moment dat în timp. Dar nu trebuie să te gândești că vine retail-ul. Tu trebuie să te gândești atât. Că mulți zic, mamă, să vină retail-ul, să le vindem lor. Nu e despre asta, ok? E vorba că investești în chestii care au supply limitat, ok? Alea, în general, performează destul de bine, dar și cele care fac inovație, dacă te referi la acțiuni, dar și la unele proiecte de cripto. Inovația, din nou, este foarte, foarte respectată și ea probabil crește și în valoare în ceea ce privește acțiunile, dar și în ceea ce privește cripto. Dar tu vrei să investești în asta, de ce? E simplu, redu-o la chestia de bază, despre care am vorbit mai devreme. Inflația. Ea va pieri vreodată? Se vor opri din printat din bani ăștia vreodată? Nu. Știu ceilalți din retail că se întâmplă asta acum? Doar noi, ăștia, care am intrat mai, să zicem, mai devreme, mai târziu în piețe. În rest, bă, nu știu. Dacă vorbești cu oamenii, zic, banii, inflația, da, dar câți înțeleg neapărat cum se face inflația, de unde vine inflația, de ce este inflație, de ce nu e bine să ții banii, cât înțeleg asta? Foarte, foarte, foarte puțin. Tu crezi că sunt mulți, dar sunt destul de puțini în momentul ăsta. Și redu-o la bază. Atâta timp cât se printează bani, tu vrei să fii investitor. Nu contează în ce. Nu contează în ce, dar contează să alegi cât de cât bine. Adică, dacă te referi la cripto, ceva cu supply cât de cât limitat. Sau un proiect care are, să zicem, un viitor destul de bun. Adică se axează pe anumite chestii pe care ar putea rezolva între timp anumite proiecte tehnologice, să zicem așa. Sau te axezi pe acțiuni. Da? Vezi care sunt nu știu ce. Sau bagi într-un indice. Sau orice altceva. Atâta timp cât ei printează, tu n-ai de ce să faci griji. Deoarece printând, inflația mai devreme sau mai târziu va urca. Pentru că n-are cum să nu urce, ok? Vor veni din nou la printat de bani? Asta e întrebarea pe care ți-o pui. Se vor întoarce oare la printat de bani? Da. De ce? Pentru că la un dat o să vină o criză, deoarece ea e scârție. Criza este pansamentul pentru economie. Ea este făcută în așa fel încât să răcorească economia, ok? Să o răcorească, să o reseteze ca să înceapă un nou ciclu economic. Nimic nu s-a schimbat. Atâta timp că nimic nu s-a schimbat, de ce ai vrea să faci lucrurile diferite? Redu-o la bază. Redu chestia la bază. Bă, de ce vreau să investesc? Ăștia printează bani. E simplu, adică atât. Bă, puneți-o pe perete. Bă, de ce trebuie să investesc eu în fiecare zi? De ce banii pe care îi fac să nu-i strâng eu în contul bancar? Păi ei printează. Ok. Deci dacă ei printează, atunci eu de ce să-i țin? De ce să țin banii aia care ei printează? Știi, deoarece nu o să mai aibă valoare. Puterea lor de cumpărare scade. Uite-te numai în România în ultimii 5 ani sau 6 ani. Uite-te unde erau prețurile și unde sunt acum. Țin pasul salariile, pensiile și toate astea cu ce se întâmplă la nivel de inflație? Nu. În niciun caz. 1360 de persoane și doar 365 de like-uri. Dacă apreciați conținutul, imediat intrăm pe treabă și vă mulțumesc fiecare în parte pentru faptul că sunteți aici și sper să aveți aceste conversații și cu cei apropiați vouă, ok? Deoarece mulți n-ar înțelege de ce să investească. Redu-o la bază. Explică-le chestia asta destul de simplă, ok? Destul de simplă în ceea ce privește partea asta economică. Doar ce cumpărai o casă în, nu știu, 2005-2010, uite unde este acum. Ea ține pasul cu inflația. Aceste asset-uri cu supply, ele țin pasul cu inflația. Spre deosebire de banii tăi, dacă tu aveai 100.000 de dolari din 2010 până acum, păi cât mai valorează ei? 80.000, 70.000, 60.000, depinde în zonele astea. Bun, avem niște super chat-uri aici și imediat ne uităm. Necula Bogdan a dat 10 Daniel Niță membership, iar Cosmin Dumbravă a dat el singur în categoria Moon și apreciez foarte, foarte mult asta. 2 ani de câte urmăresc Much Love, mersi Sergiu Fodor, apreciez foarte, foarte mult. Regem Full Bull, putem vedea prețuri de 4-5 față de topul din martie. Eu zic că da, uite la trecut, adică uite la capitalizările din trecut și o să ai un preview a ce s-ar putea întâmpla într-un bull market de cripto. Încă este spațiu
ăsta de cripto și e singurul în care poți să ai aceste return-uri. E singurul în momentul ăsta, că va mai ține, rămâne de văzut cât țin aceste cicluri de bull market agresiv, dar momentan eu zic că vom mai vedea unul. Vedem după următorul ciclu ce se va întâmpla, dar e singurul spațiu în care poți să-ți dea aceste return-uri, dar ține cont, aceste return-uri, adică ce primești tu, acele 5, 10, 15, 20x, ele vin și cu un downside, adică cu o chestie negativă, ca să zicem pe română, ca să nu mă înjure numai pe cea să zic, Daniel se vorbește în romglez sau ceva, că toată mai am, știi, adică deci de genul ăsta, nu că vreau, dar câteodată nu mai îmi vin cuvintele, să zicem așa, care duce pe aeroport, da, știi despre ce vorbesc. Dar având aceste recompense mari în ceea ce privește investițiile într-un bull market, tu trebuie să suporți zonele de bear, trebuie să suporți drawdown, adică cădere de 80-90%. Asta trebuie să suporți lateral, trebuie să suporți bear market, trebuie să suporți pentru a avea aceste urcări. Dar trebuie să ai un plan, că dacă tot cumperi pe bear și bear și nu mai ai lichiditate, dacă nu-ți faci un plan corect, nu o să mai ai 10x, poate să faci 5, poate să faci 3, poate să faci 9, poate să faci... Depinde foarte, foarte mult. Dar e singurul spațiu încă care poate să-ți dea aceste return-uri. E singur. Dacă mai știți voi unul în afară de penny stonks, dar pe penny stonks acolo nu e același lucru. Nu e același lucru deloc. Bun, mai departe. Mai departe, zice aici, Dalvo, o să fii prezent la conferința BTC din Amsterdam? Nu știu. Ultima oară am fost așa ad hoc. Am fost pe loc, am fost rapid la conferința aia. Acum nu știu dacă o să fiu acolo, nu știu când e, probabil în octombrie la final. Depinde ce o să fac în octombrie la final. Nu știu încă, sigur, nu pot să promit dacă o să fiu la conferință. Bun, mergem mai departe. Am adăugat la portofoliu telefon Solana 2. Ce părere ai despre acest proiect? Solana 2, am adăugat la portofoliu telefon. Nu înțeleg ce vrei să zici. Solana 2, ce părere ai despre acest proiect? Despre telefon sau Solana 2? Nu am înțeles exact ce vrei să zici. Sincer, Mandelu, așa se numește, am adăugat la portofoliu. Telefon, nu știu, poate nu înțeleg eu, poate nu intră la mine în creier cum trebuie. Mai dă un super cea mic și explică, adică explică-mi ce ai vrut să zici aici. Bun. Marius este membru aici de 30 de luni. Marius în 2 rezistă pe baricade. Bun, pe 90 octombrie este conferința. 90 octombrie. Posibil. Merg săptămâna viitoare la Barcelona. O să fiu la conferința din Barcelona, probabil miercuri, joi. Vedem cum strecurăm un live săptămâna viitoare. Îl strecurăm, asta clar. O să fiu la conferința din Barcelona. La cealaltă, nu știu, dacă o să fiu în Olanda, adică dacă o să fiu în Amsterdam, probabil o să merg, dar o să anunț probabil o săptămână înainte. Despre telefonul Solana 2 zice, adică despre telefonul Solana 2, că s-a lansat telefonul celor de la Solana din nou la conferința aia Breaking Point, nu? Care a fost acum recent prin Asia. Telefonul respectiv. Da, cred că e ok ca telefon, numai că nu poți să mai ai așteptările de la primul telefon în care ai venit cu bonk, care era un airdrop mare, care a fost cât telefonul și toate cele. Adică dacă le iei pentru astea, n-a zice că ești bine, atât de bine în momentul de față de trecut, adică de prima versiune în care știți foarte bine, luai telefonul și primeai $700 în bonk imediat. Bun. Bun, mai departe, te rog, poate te uiți la partidele BTC. Ne uităm imediat, facem analiză. De-abia 45 de minute am făcut o încălzire micuță și imediat intrăm pe treabă. Cum te aștepți să reacționeze piața mâine, lunea, ca să știți, în teorie, dacă iei ultimii 4 ani de zile de date, este bullish. Cred că are un procentaj de 1,5-1,6% lunea pentru cripto. Deci, istoric, cripto, lunea performează bine. Vă ziceam data trecută că probabil vom avea corecție luna trecută și a venit. Acum ne uităm imediat, deoarece multe arată într-o corecție, dar arată și unele dintre ele la suport. Ne uităm imediat să vedem și analizăm graficele individual și numai așa putem avea o teorie și niște probabilități în ceea ce privește ziua de mâine. Dar având în vedere pump-ul de vineri, că și asta trebuie luat în calcul, ai putea să ai un cooldown la început de săptămână acum. Bun. Cine își cumpără telefon nou Solana, zice Filip Tudor. Bun, ați văzut nou telefon de la Huawei, ăla telefon în 3 fold, aia chestie, adică ce au făcut ăștia de la iPhone acum e o nimica toată pe lângă ce au făcut ea de la Huawei, tare. Numai că Huawei știți foarte bine că a fost banat, nu poți să ai store toate astea în Europa și nici în SUA, a fost banat peste tot. Bun, sunt niște garsoniere acolo, zice Crypto Sunde. Direct în cartierul roșu poți să iei cazare. Ok, zici de Amsterdam. Ok, am înțeles.
Am comandat și eu Solana, n-a ieșit bine pentru tine, de fapt a ieșit bine a doua, a treia oară, de fapt a treia oară. Primele două dăți pentru CryptoAce n-a ieșit excelent Amsterdamul, dar a treia oară s-a potolit, deci a fost ok. A fost ok, bun. Salutare Ace, zice Necula Bogdan aici. Ace s-a ținut bine, respect pentru Ace, s-a ținut foarte, foarte bine pe perioada asta de bear, adică știți foarte bine că e greu să faci conținut, e foarte greu, poate mulți dintre voi nu știți, pe perioade de genul ăsta, pe perioade în care piața nu prea face mare lucru, mulți atunci nu prea mai fac, deoarece e foarte greu psihologic să treci prin anumite stări atunci. Imediat facem Crypto Bubbles, Claudiu, imediat. Arată cool, dar întrebarea e cine ar folosi acel telefon de la Huawei, mai ales la 2800. Voi mulți ar l-ar folosi și mie mi s-ar părea interesant, sincer. Unde crezi că vine o rezistență dacă facem all-time high? Probabil 78-80 de mii în zona respectivă ar fi. În prima fază probabil 75, în pullback 75-72 și apoi 78-80, cam pe acolo. Zice, dați like, v-a spus omul în 50 de minute că nu ați învățat în 12 ani la școală. Gabriel, apreciez foarte mult, dar adică nu pușui pe nimeni să dea like dacă nu vrea. Adică fiecare face ce vrea, știi? Adică eu îi apreciez pe fiecare în parte, și pe cei care dau like, și pe cei care nu dau like, și pe cei care stau pe live, și pe cei care văd în reluare. Dacă ați ajuns până la minutul ăsta 48 și vedeți acest live în reluare, lăsați un comentariu. Daniel, m-am uitat la segmentul ăsta și am auzit ce ai zis, și am lăsat un comentariu. Totare, cum vezi, se aude pe termen scurt, gen săptămâna viitoare, având în vedere că bate all-time high după all-time high. Mersi, ne uităm imediat, John Max. Toate super chat-urile vor fi făcute probabil pe la jumătatea live-ului. Silicon Valley U arată în 23,99. Mersi foarte, foarte mult pentru acest super chat. Bun, mai dețin moneda Jet? Da, o am pe undeva, nu am vândut-o, o am într-un portofel, dar trebuie să mă uit pe unde, oricum n-aveam foarte mult în ea, trebuie să o retrag după FTX, am retras tot după FTX atunci, în momentul ăla. Eu i-am dat comandă deja, este excelent pentru charturi atunci când ești în continuă mișcare. Huawei Power, da, Huawei e tare, numai că e foarte greu să pui orice pe el în Europa. Putem vedea per monedă market cap-ul pe bull market-ul anterior, cum putem vedea unde va fi topul, multe monede au inflație, mersi. Ca să vezi capitalizările din trecut, cauți așa, historical snapshot, coin market cap. Și acolo dai click pe Google și o să-ți apară perioadă. Te duci în 2021, undeva prin noiembrie, 2021, octombrie-noiembrie, și o să-ți arate cum arăta atunci piața. În momentul ăla noi am uitat și pe live-urile astea, așa poți. Bun, analize sunt pe toate drumurile, zice Ramona. Da, analize sunt, dar contează și cine le face și cum le face și în ce fel le face și cum vorbește, adică contează foarte, foarte multe lucruri în ceea ce privește analizele. Bun, aștept un podcast cu Brătucu, zice Patrick Borbei. Am tot avut cu Brătucu aici. Mulțumim, Daniel, pentru tot ceea ce faci. Baftă, zice Filip, Daniel, o promoție la Patreon de Black Friday. Posibil să facem și la Patreon, ar trebui, cred, în viitor să pot să dau și anumit discount celor, să zicem, care sunt abonați la Patreon și pentru renoire, dar și pentru cei, să zicem așa, care vor să-și facă abonamente. E important, aveți linkul mai jos, puteți să dați și doar un follow gratis acolo. Dacă sunteți interesați, să zicem, pe viitor în a intra în comunitatea de Patreon, măcar dați un follow, adică vă logați cu Google-ul, dați doar un follow, care e gratis să faceți asta și probabil la un moment dat veți primi și promoții, dar cei de la Patreon se mișcă foarte, foarte greu în materie de a avea deal-uri, chestii, trestii. Adică să poți să dai ceva în comunitate. Tia, Sui și FET arată bine. Da, ne uităm și le analizăm pe fiecare în parte. Ce pare despre tranzacționarea de shitcoin-uri abia listate pe Bitcoin, Solana, ETH? Se pot face, adică nu zici că nu se pot face, numai că trebuie să înțelegi că foarte, foarte puține dintre ele vor performa. Adică dacă tu vrei să pui $1000 pe unul, să zici că mamă, ăsta e, trebuie să iei 100, trebuie să iei 200, trebuie să iei 300 ca să poți, să zicem, să faci ceva din una, două. Deci e vorba de sizing, e vorba de câte faci și câte lichiditate ai pentru ele. Și persoane care cu asta se mai ocupă, știi? Adică stau pe aceste meme coin-uri care se tot listează, dar volatilitatea e mare în ceea ce privește, că unele se duc la 0, unele performează deloc, unele și tot așa. Până prin zona se știe, adică e undeva la procentajul de pierdere 90% dacă nu știai, în ceea ce privește aceste tranzacțiuni pe meme coin-uri, mai ales pe Solana. 90%, îi zice, mamă, ce s-au îmbogățit ăștia. Nu, doar foarte, foarte puțin, cred că era 90% ultima oară oamenii care pierdeau în ceea ce privește tranzacționarea de aceste meme coin-uri pe Solana.
apă și flotării. Bun. După acest bull run ne veți vedea în bear mai atinge 40k. Hai să vedem bull-ul. Dacă atinge 100.000, 120, 150, vedem după. Nu cred că volatilitatea Bitcoin să mai fie atât de mare cum a fost până acum. Deja ai avut un preview că Bitcoin stă în lateral de atâta timp. Deci volatilitatea lui va fi din ce în ce mai mică cu timpul, mai ales cu cât o să urce. Deci nu te mai aștepta gen la 80% cădere pe Bitcoin sau nici măcar 60, poate mai aștept la un 50, adică probabil va performa în ton cu bursa, un 50% cădere pe Bitcoin. Cred după ce ăsta va urca peste 150-200.000, va fi doar momentul în care vei avea o recesiune, în care și bursa probabil va cădea similar. Ce facem cu e-gold? E-goldul momentan este ca multe altele într-o zonă de potențial subsol, într-o zonă în care ar putea crea un potențial subsol. Nu ai ceva ce să faci decât să poate scați prețul mediu spre o zonă bună și când el urcă să ai această posibilitate să fie tai poziție, fie să o ții mai departe, dar să ai măcar posibilitatea de a tăia poziția dacă asta vrei să faci, ok? Deci asta. Un prieten a luat coinul de pe Solana, a făcut din 20k și 100k în martie și acum are 5. Exact. Cristi Pop. De ce? Păi e ca la păcănele, știi? Adică bagi, faci și pe urmă zici, fie te întorci și mai bagi mai departe și zici, aoleu, sunt un geniu, fac eu milioane, trilioane aici în cripto și apoi se întâmplă că nu mai faci deloc și pe urmă pierzi și vii pe minus, adică, înțelegi? Deci asta e problema, că oamenii nu știu cum să oprească, nu știu risk management, nu știu toate chestiile astea când tranzacționezi aceste meme coin-uri. Începarea despre SUI. Am vorbit despre SUI, l-am în portofoliu. Noi vorbim mai despre SUI de o lungă perioadă când aveam acel debate între SEI și SUI. Și am zis că SUI mi se pare mult mai relevant și pare că are mult mai mulți investitori posibili și instituționali la un moment dat, dar are și multe VC-uri în spate și multe fonduri în spate pe care poate să le acceseze cei de la SUI și asta s-a văzut pe ultima deblocare în care reacția prețului a fost în sus, nu în jos, cum te așteptai. Dar ce mulți zic, mamă, deblocare, hai, shortează SUI. Câți n-au shortat SUI? Au shortat și acum e cât e? Păi aproape 3x din zona de bată. Deci am SUI, acum cred că a trecut de 2 și ceva la asta din portofoliu, cel mai probabil o să fac update-ul săptămâna viitoare pe portofoliu de risc, de bază și de acțiuni pe Patreon. Ok, puteți să-l accesați și de pe site, adică danielniță.ro, aveți mai jos site-ul, puteți accesa și de acolo. Sunt live de la început, zice Valentin. Anul trecut erai cu SEI, Daniel, nu cu SUI. Corect, în prima fază, ai foarte mare dreptate, Sergiu. În prima fază, când s-au listat amândouă, SEI mi se părea mai interesant, performa mult mai bine. Și apoi, dacă ai tot urmărit live-urile, am făcut o analiză, am zis că e mult prea devreme încă să-mi dau seama care între SEI și SUI va performa mai bine. SEI, de exemplu, n-am în portofoliu. Deci dacă aveam încredere în SEI, să zicem așa, SEI, la început l-am ratat. De exemplu, la CryptoAce, i-am zis lui Ace, eu aveam făcând 1001 de chestii câteodată, n-am mai luat și SEI, când era undeva la 10 cenți, 12 cenți, 20, cred că undeva la 20-21 pic. I-am zis lui SEI, vezi că nu știu ce, până când așa era deja 70 de cenți, adică făcuse deja făcuse 3 și apoi s-a dus $1 și ceva. Și apoi am analizat, ok, hai să vedem, SEI, SUI, care e mai relevant? Și mi-am dat seama că SUI este mai relevant, când a picat, ok, SUI, am luat SUI, ok, asta v-am zis și vouă pe live-uri, adică toate mutările pe care le-am făcut s-au spus pe fiecare live, Când am luat ceva, am spus că am luat chestia respectivă. Da, 13 cenți, corect era, exact. Bun. Și el nu a mai cumpărat atunci. Corect, da, nu e nici fel de problemă. Adică, Sadoin, cum vezi situația în cripto dacă câștigă Kamala dump masiv? Ok, bun. E posibil să fie o reacție bearish la început. Am mai discutat. Dacă o câștigă Kamala, așa cum este favorită să câștige, mai ales după debate-ul pe care l-a avut cu Trump, e favorită, mai ales istoric, când se arată că dacă bursa nu crashează, dacă se fac războaie, dacă toate astea, democrația ar trebui să-și păstreze, să zicem, președintele. Numai că acum aici teoria. Trump a încercat de asasinare de 3 ori, ceea ce nu s-a mai întâmplat de foarte multă vreme. Ai mai avut și alte chestii, să zicem așa, pe lângă. Poți să zici că e la limită în ceea ce privește între Kamala și Trump. Dacă câștigă Trump, reacția pieței va fi una probabil pozitivă în primele luni sau în primul an. Cel puțin asta ar fi teoria.
Dacă câștigă Kamala alegerile, reacția inițială ar putea să fie bearish, adică o lună, 2, 3. Nu câștigă noiembrie, decembrie, ianuarie, ar putea să fie bearish până vine Kamala, până intră, până ea o să intre în ianuarie, final de ianuarie, în zona respectivă, deoarece nu imediat, știi, trebuie să ia de la Biden, toate alea, o inaugurează, de-abia în ianuarie la jumătate sau la final, cam în zona aia. Intră, dar ce este important pentru piețe este cine deține Casa Reprezentanților, Senatul, toate astea și cine are președintele. Asta e foarte important pentru piețe în general. De ce? Păi, dacă președintele este republican și tot republicanii au majoritate în Parlament, să zicem așa, în Senat și în Camera Reprezentanților la ei, ca să o luăm pe bune, înseamnă că ei pot să treacă legile pe care președintele le vrea. Adică președintele american are anumite legi care el vrea să le treacă, să le promulge, să le facă, taxarea bogaților, bla bla blauri, bla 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 blauri. Și dacă, să zicem, ai un președinte republican care vrea asta și ai și majoritate, poți să o treci. Adică poți să o treci. Dar dacă președintele este republican și majoritatea este democrată, atunci se bat cap în cap. Adică președintele zice: am această lege pe care vreau să dau. Ok, hai vedem. Republicanii zic pas, nu mai trece. Și asta e bine, ok? Deci asta e bine pentru piețe. Pentru piețele a performat foarte bine în momentul în care ai avut președinte democrat și ai avut majoritate republicană. Ai avut președinte republican, ai avut cealaltă parte democrat, ok? Foarte bine pentru piețe să n-ai, să zicem, aceeași undă, deoarece chiar atunci se pot face chestii. Și nu vrei să se facă chestiile alea, nu? Care vin aia cu taxăm nu știu ce, taxăm nu știu ce. Păi asta e și teoria celor care o să țin pe Kamala. Ok, vine Kamala, are ea niște chestii pe care vrea să le facă. Păi nu le face, că n-are cum să le facă până la urma urmei, corect? Că n-are cum să le facă. Deci nici Kamala n-ar fi rău, poate ar fi chiar pansamentul de care avea nevoie pe termen median și lung, dacă e să o iei așa în ceea ce privește economia, spre deosebire de Trump, că acum republicanii au, din câte știu eu, majoritate în Senat și Camera Reprezentanților la ei. Dacă ar veni și Trump, atunci el ar putea să-și pună în aplicare toate legile alea. Acum legile lui Trump sunt un pic pro-piețe, dacă e pro-business, toate astea. Deci nici așa neapărat n-ar fi rău. Dar în cazul Kamalei, dacă ar fi fost democrație, atunci da, pentru că ar fi trecut niște legi sau ar fi avut niște idei un pic mai pe taxare, nu neapărat pentru corporații, nu neapărat pentru a crește piețele și toate cele. Dar, din nou, nu cred că chiar dacă câștigă Kamala, poți să ai o reacție inițială bearish, dar ulterior cred că piețele își vor face damblaua lor normală, să zicem așa, până într-o recesiune. Okay? Deci asta văd în ceea ce privește Kamala și Trump. Acum, pentru Bitcoin și cripto. Și mai că Trump, mai ales că a plătit acum câteva zile Trump cu Bitcoin, primul președinte, fost președinte, poate și viitor, dar rămâne de văzut, a plătit cu Bitcoin într-un pub și a chinuit ceva. Îți dai seama că nu mergea QR-ul. Asta e problema destul de mare, că totodată când plătești cu Bitcoin, cu Sats, cu Lightning, cu ce vrei tu. Am mai încercat și asta la conferințele Bitcoin, dacă ați mai fost, știți. Treburile astea, dar a fost primul președinte care a făcut asta. Deci el e pro-crypto pe hârtie. Acum nu știu cât e el pro-crypto, vrea să-și facă și exchange sau ceva, n-am înțeles exact, cu FIS-ul, cu chestii de genul ăsta. El e un grifter, dacă e să o iei așa, adică Trump e un oportunist. Trump este un oportunist. El ar băga orice, numai ca să scoată bani sau să ia popularitate. Orice. Că îi pasă lui de cripto, nu știm cât îi pasă, probabil nu foarte mult. Dacă e să o luăm, să zicem așa, din trecut, nu îi pasă. Lui îi pasă să fie acolo, în trend, să scoată bani din chestia respectivă și e bine, ok? E bine pentru el. Kamala, momentan nu are nicio treabă, dar și ea probabil va veni mai aproape, să zicem, de cripto, mai ales că știe greșeala pe care a făcut-o Biden și democrații în trecut. E posibil ca și Kamala să vină pe o tentă cât mai bună spre cripto. Nu cred că o să o dea neapărat afară pe Gary Gensler, dar rămâne de văzut, ok? Deci teoria e că niciunul dintre candidați n-ar fi, dacă ar câștiga, atât de rău pe termen median sau lung. Pe termen scurt, Kamala avea un impact mai negativ. De ce? Piața nu va ști în momentul ăla, va avea un moment ăsta în care, la fel ca Trump în 2016, nu va ști ce vrea să facă Kamala și dacă poate să treacă Kamala lucrurile pe care vrea să le facă. Și când va înțelege piața că nu poate să le treacă neapărat, atunci piața se va rebalansa din nou. Cel puțin asta cred.
Sigur va fi Trump președinte dacă nu-l ascund ăștia. Nu știu ce să zic, e aproape. E aproape. Teoria mea încă rămâne că Trump ar putea să fie, numai Kamala acum vine puternic din spate. Ce-i drept, adică uitându-mă pe date, uitându-mă pe chestii, uitându-mă pe istorie, arată că, să zicem, Kamala ar avea o șansă. Plus acel moșulică care din 1982 a dat toate alegerile corect. Toate. Acum asta e un pic mai ciudățică, asta din 2024 față de celălalt, dar și aia din 2020 a fost, dacă e să o iei așa, când l-a dat pe Biden câștigător. Și aia din 2016 a fost similară când l-a dat pe Trump câștigător. Deci moșulică ăla din SUA, în care a ghicit tot din 1982, o dă pe Kamala acum. Acum dă pe Kamala, aia este Kamala prima președinte femeie și deschide poarta pentru alți președinți femei, cum ar fi în România doamna, cum o cheamă, Lasconi, care făcea reclame la TV, la ce făcea, mă, că nu mai știu la ce făcea reclame la TV, la Mixer, la, nu știu, chestii de genul ăsta, nu mai țin minte, știu că era în trecut ceva cu ea. Sunt în România, apropo, și e trist că m-am mai plimbat, mie îmi place să mă plimb de obicei, mie îmi place să merg pe stradă, mi-mi place, nu știu, îmi place chestia asta, să merg, în general să fac pași, îmi place, mai ales că toată stau destul de mult în casă, când ies mă duc, merg, frumos, toate cele. Și am văzut afișuri, știi, cu, mamă, cine candidează, și când m-am uitat cine candidează, zic, vai, adică cu cine naiba să votezi? Asta e întrebarea. Cu cine naiba să votezi? Adică, da, uite, de la teleshopping, ce așa. Cu cine să votezi? Nu prea ai. Cel mai bun lucru pe care l-ar face, adică, nu știu, să te duci să votezi cu unul anonim, adică care e independent sau ceva. Doar ce ăștia? Păi sunt chiar între ei, știi? Adică cam aceeași poveste inversată în diferite chestii, același PSD, aceeași USR, același PNL, aceeași poveste. Adică cu cine votezi? Cu cine votezi? Asta e întrebarea. Ăla e pe Joana. Păi Joana e cel mai calificat. Adică dacă e să-l invite și ăștia zic, omul americanilor. Păi ce mai să fie omul rușilor? Adică ai vrea să dai cu rușii? Că îi mai aud pe ăștia pe la colțuri, mai șoșotesc între ei. Joana este cu americanii. Păi da, cu cine vrei să fie? Adică nu asta e problema lui Joana, că e cu americanii. Că ar trebui să fie cu americanii, că nu vrei să fie cu rușii. Că rușii nu ne-au dat nimic niciodată, ne-au furat, ne-au luat, ne-au jefuit pe unde ne-au prins. Adică o să vă povestească părinții voștri, că nu v-au povestit ce s-a întâmplat cu rușii în 45, 43, 50, 60 și când cotroboiau până în România și făceau numai nefăcute până toate comunele, satele, orașele. Nebunia, adică tu vrei cu aia, nu sunt săraci, știi? E clar, tu ai de ales, că n-ai altfel ce să faci. Între ruși și americani, alegi ruși în niciun caz, îți dai seama. Acum, problema lui Joana nu e că e cu ruși, problema lui Joana că a fost PSD, lângă Iliescu, lângă Năstase, adică e de acolo, aia e problema lui de fapt, știi, adică e din garda aia, dar acum, dă seama, dacă americanii ar chema pe cineva, pe cine ar chema? L-ar chema pe Ciucă, și cum îl cheamă și pe celălalt, că am uitat. În fine, i-ar chema pe toți ceilalți? Nu, dă seama, Joana ar putea fi cel mai bun reprezentant, numai că el are o istorie mai dificilă, are o istorie dificilă. Deci asta zic, n-ai. Băsescu numărul 1, Băsescu avândul din România, dar rupt. Adică el e mișto, știi, pe vorbărie, hai să vă arăt cum să pune cu budă gheață, adică el e pur și simplu influencer, grifter, cum vrei să-i zici tu, știi, adică dar numai chestii bune n-a făcut pentru România, că n-a făcut, adică e destul de clar, el a avut o mare șansă să facă, dar de făcut... A dat ce-a putut și ăla, adică a dat ce-a putut, dar el mai era și el băgat în seamă, știi, pe aici pe acolo ăsta, Băsescu doar ce avea chestia asta, știa cum să vorbească cu ăla, știa cum să vorbească cu ăla, un fel de Joană mai involuat, Băsescu, un Joană mai involuat, Joană e destul de evoluat, are studii, are chestii, are anumite chestii, dar Joană ce n-avea papagalul, n-avea discuția, n-avea treburile alea, ați văzut cum l-au luat în 2000, la acel discurs 2008 când s-a dus la cine nu la Dan Voiculescu, la ăsta am uitat, nu mai țin minte, care și el vorbea de cripto la un moment dat, nu mai țin minte, dar cu cine votezi? Asta zic, cu cine votezi? Întrebare, dacă mă trebuie să spun cu cine votezi, nu știu, n-am o opțiune reală, adică chiar n-am o opțiune și asta din nou e trist. Dar ce vezi cine ajunge acolo, ajunge cineva cine n-ai opțiune să votezi, n-ai opțiune între ăștia. Nu mai zic Simion, Șoșoacă și... Doamne ferește. Cătălin Georgescu. Da, candidează, ești cel mai bun, chiar dacă o să fie mai greu în primii ani. Da, vântul, s-a dus la vântul.
Dai seama ce greșeală mare a făcut atunci. Dar, după cum a zis Vântul, a zis că el pregătea pe Joana economic, pe părțile economice, nu numai el, și alții. Îți dai seama că el nu stă atât de bine atunci pe partea economică. Bun, Băsescu a fost cel mai tare. A fi cel mai tare și a face lucruri sunt lucruri diferite. Ok? Cel mai tare în ochii lumii, nu? Dar la și fapte și chestii, nu prea. Nu prea. Bun, Măreu România au votat răul cel mai mic. Da. Da, de asta eu nu știu, n-am. Pur și simplu n-am. Dacă mă întrebi acum, bă, nu am. Adică mă uitam, zic, Doamne, chiar așa ceva, adică chiar așa să n-ai pe cineva ca lumea care să în afară de Joana, că na, Joana are păcatele lui, cineva ca Joana fără păcate, asta vrem. Cineva ca Joana fără păcate. Bun, păi față de cele, Simion încă nu a furat. Da, poate n-a furat, dar să te reprezinte cineva ca Simion, asta zic, ai vrea? Nu știu, asta zic. Sau cineva ca Șoșoac, să te reprezinte, cum s-a dus Șoșoac în Parlamentul European și-a pus bolnița și acolo, adică vrei să te reprezinte cineva de genul ăsta? Asta e întrebarea. Trebuie să ai și pe cineva care, să zicem, are mai multe lucruri în cap. Nu s-a desprins de nimic Joana, tocmai ce a luat masa cu Ciolacul și... Păi sunt toți acolo, știi, adică sunt aceeași poveste împărțită. Bun, nu mai vorbim de politică, că știi cum e, politica să o facă politicienii. Noi vorbim aici despre investiții, lăsăm. Uite, Dan Diaconescu, da. Apropo, mai țineți în minte visul pe care l-am avut cu Dan Diaconescu în 2023 sau, da, 2023 la final. Și vi l-am povestit pe live. Visul era în felul în care Dan Diaconescu se întorcea la televizor și făcuse din nou OTV. Asta era în 2023 și lui ia Terra Luna, și Terra Luna Classic. Nu știu de ce Terra Luna și Terra Luna Classic, probabil era foarte aproape de momentul în care Terra Luna și Terra Luna Classic o luau foarte mult în jos, dar visul era destul de clar. Dan Diaconescu revine și șiluiește asta. Acum se întoarce, cică, în februarie 2025. Vedem dacă lasă să deschidă OTV-ul. Numai uitați-vă la viața lui Dan Diaconescu să vedeți cum se bagă serviciile în viața politică, cum se bagă serviciile în tot, cum îți ia tot dacă vrea, îți ia banii dacă vrea, îți ia orice dacă vrea. Adică dacă cumva superi pe cineva, cine n-ar trebui să superi, știi? Dacă superi persoana, te-ai dus, adică te-ai dus, oricine ai fi, știi? Oricine ai fi, dacă nu ești persoana aia de sus, poți să te uiți și la tei și la alții și la whatever. Dacă cineva vrea, te-a ars, știi? Te-a nenorocit. Dar în teoria e că revine acum în februarie și care are și ceva legătură cu cripto. Nu știu exact ce vrea să facă el, dar na, Dan Diaconescu e așa o personalitate, adică e la nivel de vorbire are chestia aia, știe să te agațe cu povești, cu chestii, cu trestii, rămâne de văzut ce se va întâmpla și că chiar va și lui, atunci o să știți foarte bine că trăim într-o matrice, nu? Sau nu știu, poate eu am visuri de-astea premonitorii. Bun, cu siguranță se asociază și tot Ciuma Roșie o să fie la conducere. Bun, văd că avem aici și fanii Șoșoacă pe chat. Fiecare votează cu ce vrea, cu cine vrea. Eu n-am, adică să zic, să-l cer pe ăla, bă, de ce votez cu? Fiecare să voteze cu cine vrea, mă, adică eu n-am să zic sau să influențez pe cineva să voteze cu aia. Fiecare să-și facă analiza, așa, să citească. Ce vrea să facă candidatul ăla, ce plan de nu știu, guvernare, de președinte, de orice, ce plan are, ok, președintele respectiv. Adică să citească ce planuri are persoana respectivă. Nu să zică, o votez pe aia pentru că mi-a plăcut, nu știu ce, bă, plan, fapte, acțiune, arată. Nu, lasă-ne cu zdringhi și cu hai să vorbim, să facem, să nu știu ce, să hai acum, să nu știu ce. Lasă-ne cu asta. Dar influențez? Nu influențez. Am zis destul de clar. Eu momentan nu am cu cine să votez. Eu personal, ok? Eu personal nu am cu cine să votez în momentul de față, în ceea ce privește alegerile din România. Ați văzut că și la celelalte nu mi-am exprimat că votez cu X, Y, Z, deoarece chiar nu vreau. Vreau fiecare să-și facă analiza, dar măcar să ducă să voteze. Într-un fel e bine. Fie că își anulează votul, fie că nu, fie că votează cu unul pe care, nu știu, e mai mic și vine din urmă sau ori nu contează. Sau cu ăla mai mare, nu contează. Fiecare își face plan. Bun, prefer să votez cu un independent decât pe ăștia. Posibil acolo să ajung și eu, dar nu știu. Că, votez un independent prima dată.
apoi ceilalți, îți dai seama, votează pe ăștia aici și o să ajunge în turul 2. Și în turul 2 o să ai de ales între Lasconi și Joana. Posibilitate, adică Lasconi și Joana. Sau Ciucă și Joana. Sau ceva de genul ăsta, o chestiuță de genul ăsta. Terra deja au un plan Ripeg 1 $, și Big Burn. Vedem. Dar dacă se deschide în februarie OTV-ul, vine și bull market în februarie? Asta ar fi interesant. Bun. Hai că am discutat destul de mult. Acum zic să mergem să facem un mic overview pe Bubbles. Sunteți pregătiți? Hai să vedem câte like-uri s-au strâns și intrăm imediat pe treabă, pe situație aici. Bun, 2 secunde să mă uit. Văd un like. Acum dacă dau refresh și dau seama că o să văd mai multe like-uri. Așa se întâmplă de obicei. Și vă arăt imediat și vouă. 914, aproape am dus-o într-o 1000. Aproape am dus-o într-o 1000 aici. Uite cât de frumos. Perfect. Aveți toate linkurile în descriere, inclusiv aveți aici XFi, care este sponsorul acestui canal de YouTube. Acces de cripto românesc de versiunea 3 îl găsiți aici, dar Danielniță.ro shop îl găsiți și pe asta tot aici în descriere și site-ul Danielniță, unde găsiți foarte, foarte multe lucruri interesante și încă e în construcție și un dashboard aici, aveți puțină răbdare. Aveți desigur Patreon-ul aici, puteți da doar follow sau să vă abonați, depinde foarte mult ce vreți. Aici aveți tot, de la portofolii, de la trading, de la acțiuni, de la orice. Bun, aveți aici NordVPN-ul până la 74% reducere cu prima lună în care vă puteți răzgândi. Ok, aveți aici NordVPN-ul, aveți Bybit-ul cu depunere aici și bonus, aveți acțiuni pe eToro, aveți Binance-ul pentru tranzacționare futures, la fel și Bybit-ul. Ledger, Trezor le găsiți aici, desigur Discord-ul pe care îl găsiți aici, Instagram-ul, bam, apăsați pe acest buton pe Instagram, Twitter-ul la fel, TikTok-ul la fel, toate le găsiți aici, oficiale. Dacă vă bagă cineva în seamă, 99,9% nu sunt eu. Dacă vă bagă cineva în seamă cu numele meu, sunt boți. Fie în comentarii, fie pe Discord, fie oriunde. Vă dau un mesaj, nu sunt eu. Uitați-vă de 15.000 de ori doar ce ăștia încearcă să vă fure criptomonedele mereu și ați văzut la început că cineva a pățit asta și e foarte, foarte trist să pățești asta. E foarte trist. E o diferență între Cristian Diaconescu și Dan Diaconescu. Da, nu mă refeream la Dan Diaconescu, mi-a venit Dan Diaconescu, a fost și el candidat, că de acolo a plecat problemele lui, vezi? De când s-a băgat în politică. Deci nu este bine, că m-am întrebat lumea, Daniel, nu intri în politică? Răspunsul este nu, în momentul de față. Exclud total această posibilitate? Nu. Dar dacă ar fi să aleg, cel mai probabil, nu aș face asta, ok? Nu aș face asta, cu toate că, da, sunt destul de atașat de ce se întâmplă în general, dar trebuie să fiu destul de realist în ceea ce privește politica, deoarece și trebuie să apreciați pe unele persoane, să zicem că fac politică, pentru că e dificil. Te rupți cu o mega caracatiță în ceea ce privește zona asta politică, mai ales ăștia care sunt de mult timp aici pe ciolan, știi ce zic? Bun. Mie mi-arată 968 de like-uri, zice Bogdan Mihai. Dacă apeși de mai multe ori, probabil o să-ți apară mai mult. Bun. Când aud eToro turbez. Da, eToro nu este pentru toată lumea, așa mai zis. Fiurile, spread-urile, toate astea sunt mai complicate. Ai mai multe. Poți să te uiți și pe altele. Trading 212 și altele, ok? Pe care poți să tranzacționezi. Nu trebuie neapărat pe eToro. Eu pe eToro, m-am zis de multe ori, eu iau ETF-uri în mare parte pe eToro. Acțiuni nu iau neapărat pe eToro. Daniel, vine visul cu Dan Diaconescu, corect, așa este. Așa, dacă nici acum nu vine altcoin season, ce să mai zicem? Deci dacă visul ăla se întâmplă și nu vine altcoin season, deja e un semn negativ. Ai fi unul dintre cei mai rari și buni politicieni. Nu știu ce să zic în chestia asta, adică eu sunt destul de realist. Politica e diferită, politica trebuie să înțelegi mult mai multe lucruri și nu e doar exact ce vezi tu, alianță, chestii, adică în general, mult mai întrebat de ce nu se bagă Țiriac în politică, nu se bagă ăștia mari în politică, de ce nu ăsta, șeful de la BNR nu intră în politică, Mugur. Ce să cautăm în politică? Ce să caute în politică? În politica, să zicem, ajung oamenii care, nu știu, n-au putut să facă alte chestii în alte zone sau oameni de carieră care chiar încep politica de mic, de nu știu ce, de mic, gen de la 30 de ani
sau de la 25 sau de la 35. Adică asta înseamnă mic în politică. Cred că unii chiar și încep cariera la 40-50 de ani în sfera asta. Dar intră în politică ca să mai aibă anumite chestii, să mai trag o sfoară, să mai trag o chestie. Adică oamenii care nu neapărat, să zicem, poate să facă lucruri pe barba lor, dar mai spun și oameni bine intenționați, ca să nu mă înțelegeți greșit. Adică oameni care chiar vor să schimbe ceva. Și au fost atâția. Între ei Emil Constantinescu, destul de sigur. Și chiar alții, poate și Băsescu a avut ideea asta la început, când a venit. Sau alții. Numai că nu te lasă caracatița. E o mare caracatiță. E mai mare decât crezi, ok? În ceea ce privește zona politică. În România, na, e și în România, dar și în alte zone. E caracatița destul de mare. Din ce oraș ești de fel? Din București. Din București, exact unde sunt acum. Dar o să plec. Mâine plec înapoi în Olanda. Stau în Olanda. Okay? Aici vin, am familia în România. Dar mâine plec înapoi în Olanda. Crezi că nu a pus Bată-Mut și Ionuț Anton? Șanse bune, dar probabil trebuie să le analizăm ca să vedem. Care președinte a României a fost cel mai bun din punctul de vedere? Băsescu a zis că nu, Iohannis, Iliescu. Constantinescu a avut o mare șansă, numai că a dat-o în bară. Băsescu a avut o șansă, a venit foarte bine într-un moment bun în care putea să facă multe chestii bune. Nu le-a făcut. Nu le-a făcut. Adică dacă ei ce a făcut, n-a făcut. Iohannis, invizibil, dar nici n-a făcut. Știi? Adică trebuie să ai un președinte ca Iohannis, dar să facă, știi? Să facă. Adică nu trebuie să fie neapărat în prim plan, trebuie să fie jucător, neapărat președintele României, ca să o iei așa. Dar cam asta, Iliescu, îți dai seama, nu, el n-a făcut foarte mulți bani, dar a deschis poarta pentru alții ca să facă bani. Ați văzut Iliescu în cât are, 90 ceva de ani, ceva de genul ăsta. Dar în rest nu prea am avut. Dar dacă ar fi să o iau așa, Constantinescu, noi am avut atunci alegerea între Rațiu și Iliescu, eu nici nu eram născut, dar dacă lua Rațiu atunci era altceva, dar n-a fost să fie. N-a fost să fie atunci. Cu Rațiu poate lucrurile arătau un pic diferit, dar cred că și pe ăla îl mâncau, ușor. Nu știam de unde ești de fel. Din București. M-am născut în București la Maternitatea Giulești. Bun. Deci ăsta e în Olanda și în România. Îmi place foarte mult Olanda în punct de vedere al liniștii, liniștea care mi-o aduce Olanda și pot să mă concentrez pe ce fac. Nu știu dacă aș fi la fel de bun pe ceea ce fac dacă aș sta în România. Probabil nu, deoarece aici sunt multe chestii care îți iau ochii în România. Acolo pot să mă concentrez pe ce am eu de făcut. Ok, și îmi place destul de mult. Nu zic că România nu-mi place, îmi place, dar România e așa mai, nu știu cum să-i zic, mai sexy din multe puncte de vedere și ai mai multe distrageri. Dacă vrei să faci ceva, nu știu, unele persoane, de exemplu eu, performez foarte bine într-un cadru strâns, nu într-un cadru foarte deschis. Într-un cadru foarte deschis mă iau cu alte chestii, trestii, în care nu, știi, într-un cadru mai închis sau o societate mai stabilă, să zicem așa, nu agitată, nu cum e societatea olandeză, care nu e agitată deloc. Adică, dacă ai fost în Olanda, ți-ai dat seama deja că e o mare diferență între București și orice oraș din Olanda, că e orice oraș, inclusiv Amsterdam. Nu e același lucru, deci ca să dau un exemplu, ca să dau un răspuns simplu, liniște, să mă concentrez pe ceea ce fac, nu știu, infrastructura, cam asta în mare parte, cam asta. Dacă se întâmplă ca România va intra în război, crezi că ar fi bine să ne refugiem resursele și în cripto? Păi ați văzut Ucraina, că da, ucrainenii au scos toți banii din bănci și au băgat în Bitcoin și au trecut granița în România, deci ar fi o idee. Crezi că Olanda va lua locul Germaniei? Greu de zis. Olanda și ea trece printr-o perioadă un pic mai naționalistă, cu toate că poate mulți nu știți asta, dar și-au schimbat guvernul în ultimele luni și acum vin mai mult spre zona asta mai naționalistă. Era înainte Rute, ăla care era destul de deștept, acum vine șeful, nu mai țin minte la ce, era, cred că Joană și el, între Joană și el era. Rute ăsta e destul de deștept și e privit foarte, foarte bine în Europa și dar putea, având în vedere că ăsta vine la, cred, Comisia Europeană, ceva, nu mai țin minte unde, exact. Dar nu neapărat locul la modul ăla la care te gândești tu, adică poți face o analiză pe AEV. Ok, hai să trecem la treabă.
Bun, hai să trecem la treabă. Am stat suficient pe subiecte conexe, acum trebuie să trecem la treabă aici. Așa, secretar general, da, secretar general NATO, bun. De ce spui că te distrage România? Ai fi influențat de multe lucruri distractive? Da, și asta, dar na, aici am foarte mulți prieteni, familie, da, deci da, ar fi foarte multe distrageri, foarte multe distrageri. Ca să faci performanță în orice, trebuie să ai liniște, asta e prima. Deci prima chestie importantă e să ai liniște, ok? A doua chestie, să nu te gândești dacă ai de mâncare mâine sau nu. Și asta e foarte important, dar asta te poate și ajuta, ok? La o performanță sportivă, la orice. Asta te-ar putea ajuta, să zicem, în sfera asta. Și distrageri, să nu ai distrageri, stânga-dreapta. Că dacă ai distrageri în fiecare zi, de exemplu, nu poți să trăiesc în Spania în momentul ăsta, nu poți să trăiesc în, nu știu, Portugalia sau în alte zone de-astea, cu climă de-asta super mișto. Nu, deoarece nu o să mai am performanțele pe care aș vrea să le am, deoarece ai foarte multe distrageri. Și nu înseamnă neapărat că la tine trebuie să fie la fel. Tu poți să le controlezi mai bine, să zicem așa. Nici eu nu le controlez atât de rău, adică nu mă înțelege greșit, dar pare că e să zicem, o diferență între cele două. Și aș vrea ca și fiecare dintre voi să experimentați, că mulți zic, nu pleca din România, nu faci. Băi, mi se pare decent să poți să pleci din România, că 1 an, că 2, că 3, că 5, contează, sau 3 luni, 6 luni. E o experiență foarte bună, de a te ajuta să vezi și alte lucruri, ok? Deci dacă ai oportunități să pleci din România măcar pe o perioadă, pleacă. Încă vrei să te întorci la un moment dat, e normal, e limba ta, e țara ta, e toate astea, e foarte normal să vrei să te întorci la un moment dat, dar cu experiența aia rămâi și poți să crești foarte mult, mai mult poate decât ai crește într-un cadru cum este România. Nu că ar fi rău, dar poate să-ți deschidă, să zicem așa, viziunea pentru alte chestii. Deci dacă sunteți, nu știu, 20, 25, 27, 30 și vă gândiți că nu vreți să plecați sau că chestii de genul ăsta, poate ar fi o idee bună pentru dezvoltarea personală. Poate ar fi o idee bună. Bun. E un apartament în Olanda. Depinde unde. Amsterdam, nu știu. În orașele mari, foarte mult. Nu știu, pleacă de la 300, 350 de mii, 400 și ajunge până la câteva milioane. Bun. Dar ceva, nu știu, la 100 de metri, cred că găsești undeva la 400, 450, 500 de mii, cam pe acolo. Am stat 7 ani în Dubai, știu exact ce zici când vorbești de focus și liniște, toate distracțiile dispar. Da, și pentru asta probabil este mai bine, și pentru dezvoltare personală și pentru orice. Sunt plecat de 24 de ani și nu cred că ne vom mai întoarce, zice Cristina. În vacanță poți să te întorci sau în alte locuri. Adică România e foarte frumoasă. Foarte frumoasă e România, ok? Foarte frumoasă. Are chestia ei. Am venit în România, primul lucru pe care am făcut, mici. Aia e. Îmi plac. Micii, imediat, sarmale, mai mănânc chestii de genul ăsta, dar na. Nu sunt bune neapărat dacă le consumi atât de mult, dar îmi plac. Adică are și România câteva chestii mișto. Nu neapărat doar mâncarea, și altele. Bun, hai Crypto Bubbles. Trebuie să faci live-uri de educație financiară și dezvoltare personală. Fac live-uri, câteodată este și de educație financiară, câteodată este și de dezvoltare personală. Adică live-urile astea sunt destul de complexe în întregul lor, adică nu e vorba doar de o singură chestie, sunt mai multe chestii din puzzle ca să ajungi la chestia respectivă la care tu ai vrea. Că nu e suficient să investești, e interesant la început să-ți schimbi ideea, să-ți schimbi mentalitatea, să schimbi toate chestiile astea ca să poți să te schimbi pe tine, ca să ajungi unde ai vrea tu să ajungi, ok? Adică nu e vorba doar, hai băgăm $100 să facem 1 miliard, nu, ca să ajungi să faci ceva în orice, trebuie să schimbi în prima fază mentalitatea și asta am încercat pe acest canal de YouTube, cu fiecare dintre voi în parte aici pe chat sau pe aceste live-uri, să într-un fel să dau din mentalitatea mea așa cum e, că poate că toată e bună, că toată poate nu e atât de bună, ok? Dar să avem măcar o discuție despre zona asta de mentalitate și cum trebuie să privim lucrurile în general și asta o să vă ajute foarte mult pentru a privi lucrurile, pentru a face planuri, pentru a investi, pentru orice altceva. Mici în piață, zice Ionuț Alexandru Cernat. Bun, mergem mai departe. Hai să vedem aici cum arată piața. Deja cât am stat pe live-ul ăsta, ia să ne uităm aici. Deja o oră și 26 de minute.
Bun, hai să ne uităm. Dacă ne uităm la piață, avem BIM aici, undeva la 4,6. Ține bine. BIM, da, este portofoliul de bază pentru cei care știu. BIM, cred că ăsta, într-o piață bulge, a performat destul de bine. Mai ales din garda nouă pe gaming. Gaming-ul nu moare. Ați văzut că acum vine și Hamster Combat. Desigur, asta e un alt tip de gaming. E un tap to earn sau ceva de genul ăla, în care trebuie să apeși pe hamsterul ăla și bam, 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 bam și îți vin anumite chestii, dar BIM destul de bine s-a ținut. SUI nu mai zic, îl vedem în momentul de față la 1.6. Știți foarte mare hate-ul care a fost aici pe ăsta, pe SUI, în momentul când era pe la 60 de cenți, deblocări, vinde ăla, thread-uri pe Twitter, chestii, trestii, v-am zis, SUI, am analizat, îmi place destul de mult și pare că este acolo, este în performanță. Vedem pe locul 21 în momentul de față, cu o capitalizare de 4,24 miliarde, okay? Miliarde, ceea ce ar părea mult pentru unii, dar nu este atât de mult, ok? Dacă ne raportăm la ciclurile precedente, nu este mult deloc și am văzut diferența între Solana și SUI. La asta trebuie să te gândești. Bă, ok, Solana, dar mai mănâncă cineva din plăcinta Solana? Da, este SUI, ok? Dacă cineva ar mânca, ar fi SUI și ar fi TIA. Astea două ar mânca din plăcinta Solana, ușor. AAV-le aici, care se țin extrem de bine, ăsta e un coin interesant și poate pe termen lung, îl țin în portofoliu de ceva timp. Din păcate n-am mai adăugat atât de mult cât aș fi vrut la el, dar stă bine, s-a întors în portofoliu de bază, 159, are relevanță, poate să înțeleagă și cineva din Web 2 ce face AAV, pe partea de lending, toate chestiile astea care la un moment dat desigur se vor vedea. Capitalizarea 2,37 miliarde pentru AAV mi se pare puțin aici pentru AAV din punctul meu de vedere și ăsta ar putea în ciclul ăsta din nou să surprindă acest AAV. NT-ul, pentru mine o surpriză, 7,61, pe DePIN stă destul de bine, 1,22, are și relevanță cât de cât cu acele rutere, dacă știți ce face Helium pe internet, în care poți să dai internet cu anumite rutere și să câștigi niște monede Helium. Aici, el este minat, chestii de genul ăsta, ai putea să ai și presiune de vânzare, dar overall nu e rău. Nu este rău acest Helium. Aici nu cred că neapărat mă interesează. Am ceva în Teta, care Teta, tot pe DePIN acolo e. Pendle aici, 4,14, ăsta a fost pompat pe la conferință, știu că l-a pompat la Arthur Hayes, parcă l-a pompat Arthur Hayes pe scenă în Asia, ceva de genul ăsta. Arthur Hayes, pentru cei care sunteți noi, este CEO BitMEX. Dacă ați auzit pe BitMEX, dacă ați auzit de BitMEX, ridicați mâna. Am mai întrebat eu de câteva ori. Dacă ați auzit de BitMEX, ridicați mâna. BitMEX a fost printre primele, dacă nu primul, exchange relevant de futures. A tranzacționat pe el în 2019, ok, în perioada aia dificilă pentru cripto și l-au închis ceva similar cu FTX, nu neapărat, dar având în vedere că eram la început, n-a fost atât de mare tevatură cum a fost cu FTX. Deci, da, dar asta cu Pendle de la Arthur Hayes. Aici nu știu că știți de BitMEX, dacă știți, sunteți niște OGs deja. Bun, FET 1.6 a trecut de 1.5, o închidere peste 1.5 nu este rea, dar săptămâna viitoare vrem să vedem continuarea, 1.8, 1.9, 2 în ceea ce privește Fetch, aici care acum sigur se numește ASI Alliance, bine și el marcat de 4 miliarde, încă nu mi se pare mult, hai să trecem de 15-20 ca să avem această teorie că ok, Fetch ar putea ajunge la o capitalizare un pic prea mare, să zicem așa, mare parte din monede sunt în circulație, ceea ce nu este rău, volumele sunt mici. Dacă te uiți aici, volum pe ASI de 164 de milioane, volum mic, dacă te uiți pe SUI 654, deci pare că ăsta are volum mai mare și e mai interesant decât Fetch în momentul ăsta. Fetch urcă fără volum, ceea ce nu e atât de wow. TIA, aici vedem 128, similar caz cu Fetch, 541 și probabil o să vorbim și de TIA. Când facem analiză aici, Pendle-ul, vedem un 479, avem nevoie de mai mult volum, avem nevoie de mai multă lichiditate, asta e destul de clar. Un Ondo aici un pic pe cădere, încă n-am luat nicio poziție. Loki, FTM-ul 2,1 aici 0,63, Teta, s-a ținut bine, avem să vedem peste 1,6 neapărat. Pe Teta s-a ținut bine pe căderea asta. Link, la fel, 11.09, 12.2, ai putea să faci ceva speranță în ceea ce privește Link, încă neperformant în range-ul ăsta, capitalizarea de 6.95. Pentru Chainlink ar putea să fie puțin, dacă ne raportăm la ciclurile trecute aici, ce ar putea face Chainlink,
ar putea fi acolo lângă Ethereum pe partea asta de oracles și date pentru următoarea revoluție pe partea de real world assets, pe tokenizare, ar putea fi acolo. Dacă asta se întâmplă în 1, 2, 3 ani, Link și cu Ethereum probabil vor conduce această mișcare. Bun, Neo, R-Wave. Notul aici nu mă arunc încă 00732, sub 005 vorbim de not. L-aștept, nu, probabil va performa bine în bull când o să vină bull-ul, dar momentan mi se pare încă prea sus aici notul. Sub 0,05 probabil decent, cum a fost și ZK sub 10 sau spre 10 cenți, similar și notul pare că vrea să vină spre origine un pic mai scăzută. OM aici s-a ținut bine față de Ondo 1.14, dar parcă dă un pic înapoi, ambele pe real world assets ok, împreună cu sigur Ethereum și Link și toate celelalte care vor să rezolve partea asta de tokenizare, desigur cu BlackRock. Bun, top 200 și mai băgăm niște apă. Bun, top 200, avem IOS 7,1. Ok, IOS ăsta destul de nouț, așa, 0,45, poate, nu l-am analizat prea în detaliu, sincer să vă zic. Oricum am destul de multe în portofoliu, nu cred că mai are loc ăsta. Safe, all-time high, ATH-ul, aici 6,2 pe urcare. Manta 3,2 aici, Baby Doge minus 5,4. Manta 86 de cenți, n-a putut. Nu au putut peste zona aia, poate o analizăm, cred că am analizat-o pe Patreon. Aveți ultimul video, 2 ore jumate numai de analiză pe altcoin-uri pe Patreon, îl puteți găsi acolo, în cel de vineri. Dacă vă interesează să zicem mai multe analize pe altcoin-uri. Ray minus 5, Zilica minus 4, aici One Inch minus 3,8, ANCR, MOG minus 7 și cam așa arată și top 200 împărțit. Totuși reacția principală a fost una bullish și ne uităm și la Bitcoin imediat. Reacția principală după a fost una bullish și dacă v-ați uitat la prezentarea data trecută și o mai țineți minte, aveam graficul ăsta, imediat vi-l arăt, imediat, aveți puțină răbdare. Mă uit pe Patreon aici să găsesc acest lucru, mă uit în colecții, 2 secunde să vi-l arăt și apoi continuăm ușor. Bun, la analize macro, dacă intru la mine pe Patreon, puteți găsi Patreonul mai jos, ok? Unele sunt și gratis, postările, deci dacă nu sunteți pe Patreon, nu mai puteți da și join free. Bun, asta era, ok. Bun, deci asta era așteptarea și o să fac la fiecare de fiecare dată când avem FOMC, de fiecare dată când avem șomaj, de fiecare dată când avem inflație sau alte date, o să fac grafice de genul ăsta, deoarece este interesant să ne uităm la ce s-a întâmplat aici, ok? O să fac și un grafic cu reacția ETH de la tăierile din trecut, asta probabil o să vină săptămâna viitoare, tot aici pe Patreon, dar uitându-ne la asta, o să vedem că pe 31 iulie am avut un minus 2,3, 2,36 și acum aici pe 18 septembrie, dacă ne uităm la Bitcoin, ca să vedem reacția BTC-ului, aici pe 18 și cum a închis, hai să ne uităm aici un pic, am avut plus 1,91, deci am avut plus 1,91 aici, iar așteptarea în ziua precedentă pentru un 50 de puncte de bază era 7%. Dar n-am văzut-o în ziua respectivă și v-am zis de ce piața aștepta să vadă ce se întâmplă în Asia. Plus, a mai fost o chestie, de ce, și imediat vă zic, a mai fost așteptarea la ceva aici, care a venit bine și chestia aia, din Japonia, ok? Poate mulți dintre voi știți, a fost pe live-ul de pe Patreon, dar dacă ne uităm aici și vedem, dăm luna asta, this month, și ne uităm săptămâna trecută, am dat next month din greșeală, punem aici this month. Bun, frumos. Am avut asta, ok? Deci joi am avut BOE și apoi am avut vineri pe 20 BOJ Interest Rate Decision, decizia din Japonia pe dobânda de referință. Okay? Asta a așteptat și piața în mare parte. A așteptat decizia asta plus a așteptat să vadă ce se întâmplă în Asia, care desigur Asia este și partea asta în Japonia. Dacă nu uităm aici, dobânda a rămas la același nivel. Aici sperietura era că Hueda, adică care e omologul lui Jerome Powell, ar fi decis să ridice dobânda aici, ok? Deoarece inflația la ei urcă în Japonia. Și atunci era foarte nasol, deoarece odată ce ridicau ăștia dobânda, ienul ce făcea? Da, ați ghicit, creștea.
yenul, deoarece îți dai seama că cu cât urci dobânzile, moneda ta e mai bună, ok? Cu cât urci dobânzile de referință, cu cât le scazi e mai slabă, ok? Și am văzut că a rămas la același nivel, ceea ce a fost bine, asta a fost așteptarea pieței, ok? Și asta a adus, să zicem așa, ca în următoarele zile Bitcoin să-ți mai pună aici urcări și a atins 64.2, nu mai țin minte, cred că pe Coinbase aveam așteptarea de la FOMC. Dacă ne uităm aici pe Coinbase, asta nu este Coinbase, BTC, USD. Ne uităm și la graficul ăsta imediat, ne uităm la imediat ăsta. Bun. Ne uităm la previziunea de la început de lună. Dacă ne uităm aici, da, 6.32 era o aproximare mai extinsă aici pe FOMC, cu toate că ea n-a venit imediat, a venit după și se pupă destul de mult și cu analiza asta care era un 7%, ok? Iar dacă n-a venit în ziua respectivă, adică mutarea, a venit un pic mai târziu. Dacă ne uităm aici, am avut 18, în regiunea asta a doua zi a venit deja mutarea. Deci a doua zi a venit mutarea după FOMC aici și am atins foarte, foarte rapid regiunea de 63.9, targetul era 63.3, dar știți foarte bine că și 63.8 era o zonă. Noi vedem că am urcat chiar și peste 64.000, dar n-am putut mai departe. Dacă mai țineți minte, așteptarea era așa, dacă Jerome Powell taie 50 de puncte de bază, posibil să vedem o mutare de genul ăsta, dar depinde ce zice dacă este dovish. A fost dovish, mutarea a venit în regiunea asta. Mutările astea de aici erau în sfera în care Jerome Powell tăia 25 de puncte de bază. Ok, era cât de cât neutru dovish, poate testam regiunea asta de 57.000 și dacă era foarte hawkish, probabil regiunea asta de jos, ceea ce nu s-a întâmplat, adică am avut cel mai bun outcome, cea mai bună chestie am avut-o în ceea ce privește dobânda de referință, dacă nu acum, atunci când pentru Bitcoin nu? Și a venit urcarea, numai că n-ai încă spart 64.9, 65.000. 65.000 foarte important și o discutăm imediat despre el și desigur despre scenariile alea despre care am vorbit mai devreme, că sunt două scenarii, fie Jerome Powell face soft landing-ul și mergem în sus la cer, fie nu-l face, adică nu-l face și să zicem așa aproximat greșit, atunci îți dai seama că vine o recesiune foarte, foarte nasoală. Dacă mai rămâneți un pic, știu că este târziu, este ora 10, vorbim și despre chestia respectivă. Dar în ceea ce privește Bitcoin aici, da, așteptarea, să zicem așa, a fost una destul de bună aici pentru probabilități pentru 0.5, care era cel mai bun scenariu, ok? Era cel mai bun scenariu aici pentru piață, ok? Acum, Bitcoin, dacă ne uităm, a urcat aici, în regiunea asta 63.4, dar hai să mergem înapoi pe graficul principal. Bun, să vedem ce s-a întâmplat aici. Țineți minte, hai să începem de fapt cu prima analiză pe care am făcut-o pe luna asta și apoi o facem pe a doua, care cred că are mai mare relevanță, să facem așa. Mergem pe cea de pe Bitstamp prima dată. Bun. Cea de pe Bitstamp, sper să nu moară microfonul. Dacă moare microfonul, am pus-o. Bun, cea de pe Bitstamp arăta cam așa, ok? Deci eram aici, dacă mai țineți minte, în regiunea asta, de când am plecat cu analiza, în range-ul ăsta, și mulți ziceau, ok, nu mai retestăm range-ul ăsta de jos, dacă mai țineți minte, deoarece multă lume era bearish aici, aici era fear grid-ul foarte, foarte scăzut, dacă mai țineți minte, și multă lume zicea, ok, mergem în sus de aici, și v-am zis nu. Cel mai probabil piața va da senzația urșilor în prima fază că ceea ce cred ei, că prețul de aici va face un nou minim și vom merge la 44.000, câte targeturi erau la 44.000 dacă mai țineți minte, sau 40 pentru BTC, îi va păcăli în regiunea asta că lucrurile merg și de fapt vom face un minim în urcare aici în regiunea de 51.4, 52.9 sau extrem 47.9. În range-ul ăsta de aici, ceea ce n-ai avut de ce să testezi regiunea asta, deoarece n-ai avut cum să duci prețul acolo. Trebuie să ai anumite evenimente ca să poți să duci prețul în zona respectivă. Nu prea ai avut, ok? Nimic. Ai venit în regiunea asta de aici, bam, imediat în următoarele zile bounce înapoi în 57.000, am urcat aici și era teoria că în FOMC probabil vom urca, dacă mai țineți minte. Aici era low-ul așteptat, 50 septembrie a venit low-ul așteptat de mine la începutul lunii septembrie, close-ul așteptat este în 61.7 și acum vine așteptarea că da, am putea vedea un pullback aici în ceea ce privește prețul Bitcoin. Asta era teoria de la început, că vom închide pe verde, ceea ce
Pare că se întâmplă, nu s-a terminat luna, încă se pot întâmpla multe, dar monthly arată așa, încă arată foarte bine, o închidere peste 65.000 ar fi un lucru care m-ar face extrem de bullish pentru luna octombrie cu un posibil all-time high pentru Bitcoin, dar vreau să văd 65.000, până atunci nu mă pronunț neapărat pentru luna octombrie, vom face live săptămâna viitoare și vom uita cum arată octombrie, ok? Și asta probabil vom analiza săptămâna viitoare, cum arată octombrie în general. Ar fi interesant cum arată octombrie înainte de alegeri. Și asta ar fi interesant pentru Bitcoin 2020-2016, poate și asta ar fi interesant de văzut. Am înțeles că poate octombrie în an de alegeri ar fi bearish, dar ne uităm și analizăm data viitoare. Acum mergem la timeframe-urile noastre un pic mai micuțe aici. Mergem pe graficul de Bitfinex și dacă uităm pe Bitfinex, acum 2 live-uri aveam teoria asta în ceea ce privește prețul Bitcoin. O să o vedeți de aici, în care eram în regiunea asta superioară și am zis că cel mai probabil, după cum arată, vom avea pullback, care pullback probabil va veni între zona de 58.500 și regiunea de 57.000. Am văzut pullback-ul aici foarte, foarte frumos și acum pare că de aici ușor ne-am revenit exact cum era pe zona asta de probabilitate, ok, pentru BTC înainte de FOMC. Am urcat foarte, foarte frumos, am mai avut o mică corecție, să zicem aici 61, am dus în 64 și apoi în FOMC am pompat destul de frumos vezi, câteva zile înainte de FOMC deja s-a păstrat din nou, ai avut corecție pe 16 și apoi 17-18 bam. Ai avut urcare. Încă bine, nu pot să fiu neapărat bearish aici, dar analizăm imediat timeframe-urile mai ales mai mici. Nu pot să fiu neapărat bearish pentru Bitcoin până când nu sparge timeframe-urile mici 62, 4, 62, 5 și apoi da, avem target înapoi în 68. Ce e foarte relevant pentru Bitcoin aici pe timeframe-urile mici? Să-ți țină nivelul ăsta. Să-ți țină 68-ul. 68-ul este foarte important, adică ar putea veni similar ca în cazurile precedente, să-ți facă 3 candele de cădere aici, spre regiunea de 66, 68, apoi să meargă mai departe, să spulbere zona asta de aici de 64.000, să se întoarcă în regiunile 67, 68, 69, 70, un pic mai departe. Okay? Hai să analizăm acum cum arată aici probabilitatea pentru mâine. Nu arată extraordinar RSI-ul de aici pe daily, ceea ce e drept. Pare că ar vrea o corecție înapoi spre SMA 14, regiunea asta galbenă. Nu arată extraordinar. 4 ore pare că vrea un mic bounce, pare că pe timeframe-urile mici avea un mic bounce, poate cu ceva de genul ăsta, cu o mică corecție după ce testezi SMA 14. Daily-ul este problematic, este cel problematic în momentul de față dacă tu uiți pe RSI. Dar nu e singurul pe care vrem să-l analizăm. La fel și stocasticul zice că ai putea măcar la început de săptămână să vezi o corecție aici în ceea ce privește Bitcoin. Dar apoi remontada, marți, miercuri, joi, rămâne de văzut. Ok. Dacă ne uităm la MACD, încă bine, dar după cum vezi aici și MACD-ul suferă un pic pe histogramă, după ai avut 1, 2, 3, 4, 5 zile în care doar buyer ai avut aici. Acum pare un pic în cădere. Teoria ar fi că da, ai putea să vezi un pullback. Dacă vine pullback-ul, unde ar fi? Dacă ne uităm aici, ce s-a întâmplat pe EMA-uri? Păi, ai avut aici suport în 200 moving average, cum ai căzut sub, bam, ai avut bounce foarte, foarte puternic. Aici, rezistență, aici, rezistență, se poate observa. Din nou, teoria era că în FOMC sunt șanse să testeze 200 moving average. Dacă mai țineți minte analiza data trecută, această linie roșie era foarte important de testat. Vedem 64.000, a venit un pic la 17 mii de dolari aici pentru Bitcoin. Ai retestat-o și normal ai vrea să ai o rejectare spre zona de 61.6, 61.3 sau 64. Și uite cât de bine vine zona respectivă de 64-68. Bearish dacă vrei să fii aici pe Bitcoin, și hai să nu stricăm graficul ăsta, să-l facem pe cel de pe Coinbase, hai pe cel de pe Coinbase, că pe ăsta oricum l-ați văzut, pe ăsta îl strică, ok. Deci dacă vrei să fii bearish aici și zici ok, ai maxim scădere, distribuție, domnule, știi, adică distribuție, știi? Acum, dacă asta ar fi distribuția aia de care vorbim, desigur ai vrea Bitcoin sub regiunea asta de aici, okay? Sub regiunea asta de aici. 60.006, poate un pic mai jos, dar mâine va fi 21 EMA aici. N-a zice că mai jos de 66, dar poate hai 62. Ai vrea Bitcoin sub regiunea asta din nou. Okay? Ai vrea Bitcoin sub regiunea asta din nou. Și atunci, da, probabil va veni o mutare înapoi în range-urile de jos și din nou ne vom pune întrebări dacă asta este distribuție și whatever. Dar momentan, cum arată structura, da, ai putea veni și spre asta înclin momentan
Spre asta înclin momentan aici. Ai putea veni în regiunea asta de 61,6, ai putea veni în 67, săptămâna viitoare, poate nu luni, dar marți, habar n-am. Dar pare că la început de săptămână să testezi 9 EMA, să testezi 21 EMA, să găsești suport și de-abia apoi urcarea, apoi a sparge aceste zone. Unde devii foarte bullish? Păi aici. Ok, aici 64.100, 64.009. Asta e regiunea. Okay. Asta e regiunea în care dacă Bitcoin o spulberă, probabil data asta este diferit. Okay? Deci dacă spulberă regiunea asta, probabil data asta este diferit. Ce înseamnă asta? Înseamnă că probabil vom merge spre all-time high, mai devreme sau mai târziu, adică spre regiunile astea superioare. Ce aproximez aici? Aproximez pullback-ul, similar poate cu regiunea asta de aici, adică nu știu dacă neapărat 3 candele, posibil luni, marți, miercuri să fie, dar vedem. Okay. Spre regiunea asta de aici, similar aș vrea să văd același lucru, suport în 9.21 EMA, care ți-a făcut cross și acum sunt în stadiu pozitiv față de regiunea asta de aici. Dar nu vreau să văd ceva similar ca aici. Okay? Nu vreau să văd ceva similar cu aici, adică să vină, să din nou să spargă regiunea asta. Okay? Deci asta vreau să văd în ceea ce privește Bitcoin săptămâna viitoare și asta cred că se va întâmpla. După cum arată RSI, îmi pare că va reveni să retesteze regiunea asta și atunci vom decide. Încă bullish aici. Dacă ne uităm pe weekly, hai să facem weekly, închiderea de săptămână. Recapitulare pe închiderea de săptămână, știu că nu pot să vă bag în seamă prea mult pentru că n-am 10.000 de ecrane, dar mai trag cu ochiul. Mai trag un pic cu ochiul aici. Din când în când. Nu ce se mai întâmplă pe chat, dar hai să vorbim un pic despre închiderea asta de săptămână, ok? Deci dacă sunteți încă pe chat, ziceți, ok, sunt în viață, ok? Deci sunt în viață, lăsați pe chat. Dacă sunteți în viață pe acest live. Sunteți în continuare aici. Bun, dacă ne uităm pe weekly, e ce ai vrut să vezi, nu? Ceea ce privește weekly-ul. Retest în 55 MA linia verde. Dacă te uiți aici încă o dată, ceea ce asta era istoric dacă te uiți, nu? Când a testat 55 EMA, a testat de mai multe ori până când a ieșit în zona de sus. E cam ce ai vrut să vezi sau ce am vrut eu să văd aici în ceea ce privește Bitcoin. Cu ceva volum, poate te-ai fi referit un pic mai mare, dar 1-2. E suficient? Eu zic că da. Adică de ce nu ar fi suficient? Acum n-aș vrea ca Bitcoin să se întoarcă în regiunea asta, să pice sub 50. Deoarece atunci intrăm într-o altă teorie. 46.000, zona de bull market și alte chestii, intrăm în alte zone. N-am vrea chestia asta, ci am vrea aici ca Bitcoin 64, 2, 64, 3, 65 să închidă un weekly. Încheierea săptămână bună, atâta timp cât este peste 9.21 EMA. Am mai încercat aici în august și apoi a venit această corecție masivă cu o nouă capitulare. Am mai încercat aici în iulie și același lucru. Se va repeta istoria? Asta e întrebarea. Vom vedea, săptămâna viitoare este foarte important. Săptămâna viitoare, dacă închide peste nivelul ăsta de 64, probabil vom merge în octombrie spre all-time high. Ok? E foarte important săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare n-ai vrea închidere sub 66, același lucru dacă te uiți aici, ca asta să-ți facă cross în sfârșit, vezi, aici n-a făcut, aici s-a făcut cross negativ. Acum vrei recross între 9.21 EMA, vrei recross pozitiv și asta nu va veni decât în momentul în care vei vedea Bitcoin că îți închide peste 64-65 de mii și atunci da, în sfârșit, lucrurile devin bullish, similar cu 2021. Mulți zic că e un 2019, eu zic că e un binare între 2019 și 2021 și despre ce vorbesc? Despre asta. Okay. Care aici a avut cross-ul, vezi, bam, între 9-21, recross-ul, uite-l aici, ok? Asta vrem să vedem și acum, vrem să vedem recross-ul după ce s-a testat 55 EMA linia verde, deci recross-ul dintre 9-21 EMA, bam, bam, support și all-time high. Asta vrei să vezi, ok? De asta e foarte important închiderea acestei candele, bună, dar săptămâna viitoare nu vrei să vezi o candelă engulfing înapoi în regiunea asta de jos. Nu vrei, adică ai repeta exact același scenariu pe care l-ai repetat aici, nu s-a schimbat absolut nimic. Și vreau să vezi pullback și continuare, apoi 9.21 EMA să facă recross aici, după ce a făcut cross negativ, similar ca în 2021, da? Similar ca în 2021, cross negativ aici. În range-ul ăsta vrei să vezi cross pozitiv din nou 9 EMA peste 21, atunci ne pregătim de bull market ca lumea. Suntem acolo, pare destul de aproape, dar vrei continuare în nivelurile superioare. Bun, mai departe, RSI-ul vine la rezistență, asta e o problemă, știți că avem timp aici până în regiunea asta, acum vine un pic la rezistență, de asta cred că da, început de săptămână pare că este un pic dificil pentru Bitcoin. Sper să mă înșel, dar probabilitatea cam asta ți arată. Stocasticul pare că mai are un pic de mers, MACD-ul mă interesează. MACD-ul mă interesează, sincer, ăsta mă interesează pe mine.
Ăsta. Mișcă ceva aici, ok? Mișcă în sfârșit full retrace. De asta nu pot să fiu bearish și asta încă sunt, chiar că mergem în 61-60. Încă rămân cât de cât bullish aici la median, deoarece ăsta ți-a făcut full retrace. Full retrace, bam reacție, ok? Full retrace, bam reacție, mai ales în regiunea asta aici. Full retrace aici, ok? Bam reacție la un moment dat. În range-ul ăsta. Cel mai nasol ar fi să-ți facă ceva de genul ăsta, un mers în lateral ca în 2011, deja ai avut în mare parte mers în lateral. Acum, ce ai vrea să vezi aici? Recross, ok, din regiunea asta și pare că ușor, ușor ajungem acolo, ok, ajungem spre zona respectivă. Ziceam eu că poate ar fi nevoie să treacă un pic pe minus pentru a putea vedea mutarea, dar nici acum nu este târziu. Punând cap la cap toată această analiză, concluzia, luni, marți, miercuri ar putea să fie zone negative în ceea ce privește Bitcoin. Ai putea din nou să resetezi un pic aici RSI-ul, poate până în regiunea asta, ca să-ți împingă ulterior peste nivelul ăsta, ok? Peste nivelul de 54, aici. Ok? La nivel median rămân bullish atâta timp cât îți păstrează 60.500, 60.006 ca suport pe daily, pe weekly. Okay? Foarte, foarte relevant. Dar cam asta ar fi concluzia din ce observ în momentul ăsta, ok? Pe piață, mai ales că octombrie este bullish, n-aș putea aici să fiu în sfera taurii, în sfera urșilor aici în ceea ce privește Bitcoin. Dar vreau să văd regiunea asta, vezi? Regiunea asta e foarte importantă aici. Odată ce poate ce vedem pullback-ul și mergem în zona asta, o să vedem și mai bullish odată ce intrăm în 65.000. Deoarece pe urmă nu cred că ne vom mai opri până în regiunile superioare. Dar mai avem un pic de muncă aici după cum arată. Okay? Nu va fi imediat. Nu va fi imediat. Dar ca o concluzie, închiderea de săptămână bună, chiar era oricum bună peste regiunea de 68, adică 62,8 e destul de bună. Avem aici, desigur, CME-ul care e 62,9, pare că vom închide în același nivel pe CME, adică în aceea zonă fără gap. Avem gap-uri aici, nu avem gap-uri pe daily de închis, nu avem nimic, n-avem de ce să ne uităm aici. Dominanța și mă întorc pe chat. Dominanța încă într-un push bullish aici, dar candela asta e de incertitudine. Odată ce ai avut breakout peste nivelul ăsta, pare că e o incertitudine aici, ok? Ai avut 58 și acum incertitudine. Totuși îți menține nivelul de 57,7. Vrei înapoi în range-ul ăsta un daily și apoi mai departe. Dominanța încă bine, dar candela asta îți dă speranță pentru altcoin-uri, sincer. Îți dă ceva speranță aici pentru altcoin-uri în sfârșit. Această candelă de incertitudine după un trend de genul ăsta. Okay? Nu știu dacă am mai avut candele de genul ăsta. Ia să ne uităm un pic aici. Am mai avut candele de genul ăsta, de doji. Unde a fost ultima? Nu prea, în top, zic. Nu prea. N-am mai văzut momentan. Aici ai avut una și s-a întâmplat asta. Aici cum ai făcut topul? N-a fost neapărat un doji, nici aici n-a fost un doji. Aici a fost un doji și apoi a avut cădere. Da, parcă dă un semnal micuț aici. Dar e mult prea devreme pentru a ne uita la asta. UST.D și apoi mă întorc pe chat, că nu v-am uitat. Probabil v-ați făcut deja de cap pe chat. UST.D și un ETH. Trebuie să facem și ETH-ul. Trebuie. Dacă ne uităm aici la UST.D rapid. Ok, e cam ceea ce ai vrea să vezi de la UST.D. Dar acum vrei continuarea. Deci ai avut aici un fel de dublu top. Ai avut corecția în regiunea asta. Acum ăsta n-ai vrea să urci înapoi peste 6-2, adică în regiunea asta de aici. Cu triplu top, nu știu dacă. Vrei să vezi poate un mic bounce la început de săptămână care să nu treacă de 6, ok, aici și apoi sparge acestui nivel de 5,28,5. Apoi ne putem gândi la asta, ok? Ne putem gândi la ceva foarte, foarte bullish pe octombrie și se pupă bine. Se pupă bine cu octombrie, dar trebuie să vedem luna asta octombrie care vine. Dacă ne uităm aici la EMA-uri, n-avem ce să ne uităm la EMA-uri, orice e și pe dominanță, deci nu. Weekly-ul un mare, weekly-ul sub 5,2. Sub 5,2 weekly, momentan încă joacă aici dominanța, încă joacă, n-a capitulat în favoarea taurilor, dar chestia rămâne, nu mai vă pun așa cursorul, știi? Rămâne faptul că ai avut breakdown aici, după ce ai avut distribuție în regiune, ai avut breakdown și acum ți-a retestat regiunea asta și ai putea să vezi realist vorbind regiunea asta de jos, înainte de orice, pe UST.D. Bun, ETH-ul, ce facem cu el? Sau cu ea? Cu domnișoara? Cu domnișoara, unde este? 2565 pe domnișoara ETH. 2565 pe daily. Bun. Dacă ne uităm aici, nu ăsta. Ăsta.
Bun. Am zis că da, probabil mutarea va veni aici. Asta era desigur pe Patreon. Am zis că probabil putem avea un pullback în regiunea asta. Să vină oarecum fake-out. Adică n-a venit vineri, cu toate că aș fi vrut să vină vineri. Okay? Unele altcoin-uri au făcut ce a făcut ETH și ETH nu. Ne uităm la OTIA, ne uităm la altele. Dar ETH s-a ținut bine. O fi asta un semn sau oare ETH va da înapoi săptămâna viitoare aici? Hai să analizăm. Acum, dacă ștergem asta și ne uităm un pic unde suntem la nivel de ETH și dacă e cât de cât relevant sau nu aici, mă uit din când în când să văd dacă mai merge volumul. Bun, ziceam că nivelul ăsta e important. Am urcat peste el, dar nu e suficient. Acum, asta nu vreau să fie fake-out, cum a fost aici, în regiunea asta. Vreau să găsească suport și acum o să devenim foarte bullish. Dacă săptămâna viitoare, cine știe, poate deschidem 2621 și urcăm peste 2621. Atunci da. Foarte important, luni, marți, miercuri. Dacă luni, marți, miercuri nu vedem dump înapoi în regiunea de 2400 aici, n-ar fi rău nici atunci, deoarece avea minimul urcare. Okay, aici. Și apoi de-abia mutarea pentru ETH din range-ul ăsta, dar dacă nu o vedem săptămâna viitoare, dacă nu vedem mutarea în range-ul ăsta de jos și ăsta tatonează aici, regiunea asta, tatonează, o să devin bullish și atunci da, targetul 2720. Hai să ne uităm un pic pe oscilatori, să vedem. RSI în favoarea urșilor aici pe timeframe-urile mici, la fel stocastic în continuare în favoarea urșilor. Aici, cu toate că ar putea e oscilator, adică ar putea foarte, foarte rapid să vină. MACD-ul să devină pozitiv. MACD-ul în favoarea urșilor din nou. Deci timeframe-urile mici se pupă cu ale lui Bitcoin. Daily-ul, hai să uităm pe un daily aici. Daily-ul la fel se pupă ca la Bitcoin, adică pe o corecție la început de săptămână. La fel și stocasticul din range-ul de sus, la fel și MACD-ul. MACD-ul arată mai bine. MACD-ul ETH arată mai bine decât MACD-ul Bitcoin aici. MACD-ul ar fi cam singurul, dar dacă ne uităm pe candela de astăzi, un fel de engulfing bearish aproape, mai ales dacă ne uităm sub 2582. Dacă ne uităm pe un weekly la închiderea de săptămână, decentă, mai ales peste 2560. Foarte bună ar fi fost peste un 2620 sau 2600, măcar. Bun, mai mult să văd dacă mai e ceva relevant. Bun, deci cam asta pentru ETH și închidere decentă cu ceva volum aici, vreau să văd și EMA-urile, mai are ceva aici, ar putea merge în 2800 mai devreme sau mai târziu și asta ar fi și concluzia, pullback aici, sporirea zona asta de 2600 și apoi 2800 ar încerca poate un high peste nivelul ăsta. Momentan s-a lovit de la rezistența de la 55 EMA, cel puțin pentru moment, dar cam asta e teoria pentru ETH. Închidere decentă, dar săptămâna viitoare foarte importantă și ne va arăta multe lucruri. Foarte bullish pentru Ether ar fi închidere weekly 2745-2800 și atunci ne pregătim de all-time high din, nu știu, o lună, două, habar n-am. Bun, ETH-BTC-ul, un bounce aici cu volum mai slab decât în regiunea asta, dar bounce. Acum apare că la început de săptămână din nou vei vedea o cădere aici pentru ETH-BTC. Asta înseamnă, din nou, dacă ne uităm la dominanța un pic bearish, dacă ne uităm la ETH-BTC, din nou bearish un pic aici în ceea ce privește asta. Ar însemna că poate, să zicem așa, Bitcoin va sta stabil, o mică corecție și la un moment dat un pump. Cam asta ar fi relevant. Dacă asta ar performa bine, poate era invers. Bun, dacă ne uităm la ETH-BTC, nimic nu s-a schimbat. Deja bounce-ul l-am avut. Nu pot fi bearish pe ETH-BTC, mergând înainte. Okay. Că mai capitulează odată, rămâne de văzut, dar din zonele astea de aici foarte greu. Foarte greu. Poate să faci ceva 2018, adică bam, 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 bam. Ar putea și aici poate ceva similar să încerce înainte de ceva de genul ăsta. Vedem, sau ce a făcut aici în 2016 în nivelul ăsta de jos. Aici e nivelul în care e greu să fii bearish la ETH-BTC sau ETH în general. Greu. Bun, cam asta. Hai să ne întoarcem un pic pe chat, că zice lumea că i-am abandonat. Ce crezi, v-am abandonat sau nu? S-a vorbit despre SUI, nu, 1307 persoane, nu s-a vorbit despre SUI imediat. Acum intrăm în zona de macro, deoarece v-am promis acea chestie, adică care sunt cele două scenarii în ceea ce privește economia și la ce ar trebui să ne uităm în perioada viitoare imediat. Merge, nu a picat foarte bine. Am ajuns târziu, încă suntem pe live, dar Radu Mihai, 2 ore de-abia, încălzirea. Bun, TIA probabil 50-60 max, îmi doresc să fiu prea urs în acest bet.
Salutare teta, te rog, facem și teta, nu știu dacă s-au mai dat super chat-uri ceva, n-am mai fost pe chat, n-am mai mutat, dar am revenit aici. Am revenit rapid, pentru că ați fost atenți, ceea ce este bine. Bun, când vezi ETH la all-time high, posibil chiar și anul ăsta, dar cele mai mari șanse sunt în Q1 2025. Okay? Cele mai mari șanse. Când mai pleci în RO, ia-ți tabletă să o folosești să vezi chat-ul. Am telefonul, am și tableta, dar am și telefonul aici, dar da, ar fi trebuit. Okay? Ar fi trebuit. Bun, hai să ne întoarcem, hai să mergem la scenariile alea și apoi mai analizăm și niște altcoin-uri și ieșim. Da? Hai să mergem la scenarii respective, deja 1.1 ca like-uri aici, vă apreciez foarte, foarte mult. Din nou vă reamintesc, toate linkurile de care aveți nevoie sunt aici. Nu uitați că au mai postat și Ioana un video despre UBI și Melissa despre Quantum săptămâna trecută, vor mai veni și săptămânile viitoare, puteți să vă uitați pe canal la secțiunea cripto aici unde găsiți acele video. Okay? Bun. Hai să mergem pe Twitter la mine unde am scris o chestie interesantă imediat după ce s-a terminat live-ul data trecută cu FOMC-ul. Bun, dacă mergem aici la mine, putem să vedem pe Twitter, Real Daniel Nița, așa mă găsiți aici, 463, așa mă găsiți pe Twitter. Twitter a mai schimbat din algoritm, din ce în ce mai greu să faci engagement pe Twitter, dar mă găsiți aici exact așa. Dacă mai sunt un Real Daniel 15979 Niță, whatever, nu sunt eu. Sunt mulți cu boți, nu știu, cred că mai mult de 100-200 probabil, numai pe Twitter. Bun, mai departe, am zis de Dan Diaconescu, video Ioana, îl puteți vedea și pe el aici, puteți și intra la ea pe Twitter, Ioana Pascal, un video foarte bun. Da, la amândoi pe CryptoAce la poker am câștigat aici. După cum vedeți, acest home game pe River, CryptoAce era chip leader în top 3 și desigur a ieșit pe 3. A încercat-o la un moment dat, dar Ace încă mai joacă poker, el e destul de activ, dar la home game-uri oricum un joc destul de agresiv, okay, în ceea ce privește aceste home game-uri, dar de data asta vedem că am dus, asta a fost mâna câștigătoare cu aproape straight flash aici, dar n-am avut, mai îmi trebuia un pic acolo, o damă, dacă era dama de romb, o rupeam. Bun. Bun, când crește piața de cripto, aici puteți să vedeți un video. Jerome Powell face soft landing sau nu, face soft și Moon Baby, 64% ca să intrăm în subiect. Probabil în momentul ăsta cu randamentele pe care le vom discuta imediat. Bun, și vă ziceam de asta, dacă țineți minte, faptul că eu eram bullish pe 0.5 față de, nu știu, majoritatea pieței, am văzut mulți distributate care erau bearish în ceea ce privește tăierile cu 0.5. Am zis că știu că mulți sunteți speriați că Jerome taie 50 de puncte de bază miercuri, dar nu ar trebui, piața chiar asta vrea acum și am zis-o, când au crescut șansele de la 25 la 50 pentru tăiere, Bitcoin a crescut, deci e destul de clar și S&P-ul, deci e destul de clar ce voia piața. 50 puncte de bază era nasol doar dacă eram într-un colaps ca cel din august, dar nu suntem, iar piețele și-au revenit. Desigur, argumentarea lui Jerome Powell, ce taie 50-25 e importantă, cred că o să spună că vine într-o normalitate și asta a spus, nu o posibilă chestiune de 50 de puncte de bază, tăiere egal bullish. Dacă taie 25, acum e mai mare problema. Și da, probabil era mai mare problema. Dacă e să vedem reacția piețelor. Bun, ce am zis că aștept de la Bitcoin, asta am reiterat. Am reiterat mai devreme. Această postare a mers foarte bine pe engleză, 67.000 de view-uri a avut această postare. Live înainte de Altcoins 2064, vedem aici. Bam. Asta sunt eu, pe live-ul înainte de Altcoin Season, care se întâmplă în sfârșit. Vreți să vorbim și despre asta înainte? Hai să o lăsăm un pic despre deblocări, ca să ajungem. Asta v-am arătat-o, că istoria ne arată că e bullish după 12 luni de la prima tăiere. Bun. The first time in history, TS printing a green candle, prima dată când printează o candelă pe histograme, vedem dacă mai e după corecția asta. Bun, aici am vrut să ajung. Două teorii după ședința FOMC și după ce Jerome a tăiat 50 de puncte de bază. Jerome are dreptate, nu sunt probleme economice, șomajul rămâne peste 4, dar nu trece de 4,5. Ce înseamnă asta? Jerome Powell a zis destul de clar că șomajul trebuie să rămână cât de cât la un nivel, adică dacă șomajul scade în momentul de față, ok, nu e chiar wow
deoarece ar duce la inflație și atunci inflația ar crește și ea inevitabil și atunci am intrat într-un scenariu nasol. Și atunci rămâne 3,94, 4,1 în nivelul ăsta de aici, dar să nu urce peste 4,5, ok? Inflația se întoarce la 2 sau 2,1, 2,2. Inversăm din nou randamentele obligațiunilor de pe 2 și 10 ani, care momentan s-au inversat pozitiv, cum e normal să fie. Okay? Dar ele, dacă rămân așa, istoria ne arată că duc în recesiune, okay? La o distanță de 6 luni, 8 luni, un an. Și piețele merg spre cer până în septembrie 2025 minim. Deci dacă reușește acest soft landing, piețele ar putea merge în sus până minim în septembrie 2025, s-ar putea excelent cu ciclul de 4 ani pe Bitcoin, care desigur ar avea topul în septembrie, octombrie, noiembrie 2025, ok? Pentru cei care așteau mai devreme, acolo ar fi trebuit să fie topul relevant pentru Bitcoin, pentru bull, 2025 noiembrie. Sau partea a doua, Jerome nu are dreptate, inflația urcă neașteptat, iar șomajul trece de 4,5, randamentele 2 și 10 rămân neinversate. Jerome va fi forțat să ridice neașteptat dobânda sau să fie prins între Ciocan și Nicovale. Acesta ar fi cel mai negru scenariu pe care îl văd eu. De asta e relevant să ținem ochii pe inflație și pe șomaj, deoarece dacă avem randamentele care rămân neinversate, dacă șomajul trece de 4,5 și în același timp urcă și inflația, Jerome Powell a greșit tot. Okay? A greșit tot. Toată teoria lui că a trebuit să taie 50 de puncte de bază aici s-a dus pe apa sâmbetei, okay? În regiunea asta. Și ce o să fac? O inflația e pe primul loc și o să trebuiască din nou să ridice dobânda. Când ridică dobânda, șomajul o să crească probabil și mai mult în prima fază. Okay? Și apoi probabil o să aibă o corecție, dar o să crească dobânda și din nou piețele o să reacționeze foarte beri și atunci o să ai o recesiune și atunci când ai o recesiune îți dai seama că se fac multe layoffs, adică multe companii dau afară și șomajul se va duce și mai sus în timp ce inflația rămâne elevată. Deci ar fi scenariu foarte negru în care ar putea Jerome Powell să se afle dacă vedem asta și atunci recesiunea ar fi una destul de dură, ok, în momentul ăla. În acest caz ceva o să crape rău, da, exact, reglele Angele până la final de 2026 cu o recesiune mare, dar și oportunități. Pe asta pariază unii urși, ok? Deci pe asta, să înțelegeți, pe asta pariază unii urși în momentul de față, că Jerome Powell nu are dreptate. Inflația o să urce la neașteptat, iar șomajul o să treacă de 4,5. El o să fie pus între Ciocan și Nicovală și atunci sigur va alege probabil Ciocanul, nu? Adică o să aleagă să crească dobânda și așteptarea pieței era să scadă dobânda și atunci îți dai seama ce reacție nasoală o să avem în piețe. Adică ce am avut atunci cu Japonia a fost un preview pentru ce ar putea urma dacă Jerome Powell a greșit tăierea de dobândă, ok? Bun, acum, ce cred eu că se întâmplă? Teoria mea, Jerome face un soft landing prematur. Piețele cresc, adică nu cred că vom avea un impact pe inflație, pe șomaj anul ăsta, cel puțin, poate nici anul viitor până în Q2. Cel puțin asta aproximez. Ceva o să crape, urmat de o recesiune la final de 2025. E posibil ca Jerome Powell să ducă dobânzile spre 3,5, poate până în vară. Crezând că face soft landing, inflația să pice și la un moment dat să ai o mega urcare pe inflație la un moment dat și să ridice din nou ratele. Și piața așteptând să întoarcă la 2 sau spre pozitiv, spre 0, aceste rate, nu se întâmplă, reacție în lanț și recesiune. Asta ar putea, să zicem așa, aș putea să o văd, ok? Urmat de o recesiune la final de 2025. Totuși e încă prematur să trag concluzii. E prematur să trag concluzii, dar spre asta și înclina momentan. Și aici, desigur, vorbim de probabilități. Urmărim, cum ar zice Jerome, de la săptămână la săptămână. Aici ne auzim duminică și desigur ne-am auzit duminică pentru că suntem aici pe live și uite pe Jerome. Okay? Dar voi ce părere aveți? Astea sunt cele două scenarii. Okay? Deci astea sunt cele două scenarii. V-am zis despre ce înclin eu în momentul de față în ceea ce privește politica monetară și cum văd că lucrurile o să se deruleze. Nu văd acum recesiunea, dar aș putea să văd un caz concret de recesiune în vară, adică ar putea să fie semnale clare undeva în vară, dacă Jerome duce dobânda la 3,5-3. Dacă inflația rămâne 2,2, 2,1, 2,5% și atunci urcăm inflația peste 3, peste 3,5 și atunci șomajul face și el shoot up la un moment dat în vară, atunci da, ne-am putea pregăti pentru scenariul respectiv, ok, în care am putea vedea recesiunea, dar undeva spre final de 2025. Deci spre ce scenariu mergeți voi? Scenariul meu e al treilea, dacă e să o luăm așa, e ceva între cele două scenarii. Adică îmi pare că asta ar face cel mai mult sens și din punct de vedere psihologic. Știu că vă place cuvântul ăsta. Din punct de vedere psihologic, asta face cel mai mult sens. Deci, în prima fază,
shorts ar fi rupți în două, deoarece mulți așteaptă imediat recesiune și ar fi rupți în două, nu? Mulți sunt sideline în momentul de față, așteaptă recesiune. Vine, nu știu, octombrie pump, noiembrie dump, decembrie mega pump, ianuarie pump, februarie pump și tot așa. Okay? Și ducem pump, all time high, peste all time high, peste all time high până în mai. În mai îi forțează pe aia care stau pe margine să intre. S-au lichidat poziții de short. Îi forțează să intre. Și situația economică o ia invers. Okay? O ia în momentul când ăia intră care vreau să ele, o ia invers. Și atunci, de fapt, când ăia sunt forțați să intre, atunci, de fapt, ai prima zonă recesionară care ulterior va avea un apogeu septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie 2025 cu probabil ceva probleme mai mari și în următorii ani, poate până în 2026. Ar mai fi teoria când nu vine nici 2025 recesiunea, și mergem spre 2026, de fapt, spre o zonă de recesiune. Și asta s-ar putea. Depinde cum se mișcă Jerome. Tot depinde de Jerome și de datele economice pe care le vedem și dacă vedem niște pumpuri grosolane, mai ales mergând în 2025. Toate astea depind de când se va sparge și când se va rupe ceva. De asta e foarte important să ajungem acolo. Uite, mulți votează pentru 1 sau pentru 2. Putem să facem și un pool, nu? Ce scenariu, despre ce scenariu, hai să-l facem, vedem cum îl facem. Nu avem decât 2 aici, din păcate, pe Twitter. Și o să facem așa, ba nu, putem avea și 3, ok. Spre ce scenariu, ce scenariu crezi că o să fie în legătură cu politica monetară, recesiune? Bull market. Ok, bun. Avem scenariul 1. E scenariul 1 cu soft landing și moon baby. Scenariul 2. Scenariul 2 cu recesiune. În scenariul 2, Jerome greșește. Și Rect Baby. Și scenariul 3, opțiunea Daniel Niță. De fapt, punem așa, între scenariul Daniel Niță. Ok, hai să vedem. Nu trebuie să o luați după mine, gândiți-o logic și apoi ne uităm și la câteva chestii imediat care am putea să le analizăm în timp real, ok? În timp real. Și imediat vă arăt aici. Cred că am pus prea multe, nu mă lasă să dau start pool, nu știu de ce. Încerc, dar nu mă lasă. Must contain 1.5, ok, cred că am prea multe caractere aici. Moon baby. Moon baby, ok, aveam prea multe caractere aici deja prea multe caractere. Perfect, gata. Perfect. Ok, bun. Votați aici. Sunt și eu interesat, probabil și cei care sunt aici pe acest live. Scenariul 1, scenariul 2. Deci scenariul 1 l-am explicat aici. Jerome are dreptate. Scenariul 2 nu are dreptate. Scenariul 3, care nu-l vedem aici. Asta e teoria mea. Jerome face un soft landing prematur, dar ulterior nu este soft landing. Star vot, domnilor. Mâna sus, cine are Omni? Nu știu, mâna sus, cine are Omni? Eu zic că dacă urcăm până în martie la anul, papa și bursă și cripto. E destul pe acolo. Bun, în mintea mea toți ne înșelăm și totuși ceva vine. Se poate și asta, dar din scenariile astea e cam acaparat tot ce se putea acapara, știi? Adică nu prea ce ar putea să fie. Ar mai putea să fie că, cum am zis, minim 2025. Ar putea să, dacă faci soft landing, o să fie 2025, 2026, să mergem mai departe. Cu partea bună a economiei, să nu crape nimic până atunci, cu toate că ești deja overdue pentru ceva a crepa. Acum, la ce ne uităm? Și prea bine că balonul este umflat la maxim. Vrei să vezi cât se îmbată cu apă caldă? Este umflat la maxim? Nu cred că este la maxim. Asta e teoria. Deoarece încă n-au ieșit banii spre chestiile mai micuțe. Când vor ieși spre chestiile mai micuțe, atunci o să fie umflat la maxim. Acum mi se pare o umflătură micuță, știi? Acolo, sau mediană. Nu mi se pare încă umflat la maxim. Îi facem statuie lui Jerome dacă face soft landing și vine cel mai mare bull market din istorie, ce ziceți? Îi facem statuie aici în București undeva, Jerome Powell, 2024, 2025, whatever.
Bun, deci la ce ne uităm? Dacă e să ne uităm la câteva chestii, ar fi, înainte să intrăm pe grafice, la ce trebuie să ne uităm? Păi, în perioada viitoare, foarte important, dacă ne uităm aici pe luna viitoare, avem așa important, avem pe 4 octombrie vineri, non-farm payrolls, unemployment rate-ul 4,2, data trecută, forecast-ul 4,3. Deci ăsta nu trebuie să treacă de 4,5, ok? Trebuie să fie 4,2, 4,1, 4, dar nici să nu pice prea mult sub 4. Nici asta nu e neapărat extraordinar. Okay? Bun, acum, deci ne uităm la asta. La FOMC nu prea avem de ce să ne uităm neapărat, și asta va fi pe 9 octombrie aici. Aici se dau notițe la ce s-a discutat în ședința precedentă. Ce mai avem? Pe data de 10 octombrie avem inflația aici, care e foarte importantă și asta. Deci la asta ne uităm pentru a vedea, bă, e vreo problemă? Nu e vreo problemă, e vreo problemă? Nu e vreo problemă. Dacă ăla rămâne ok la 4,2, 4,3, nu e problemă. Dacă inflația rămâne 2,4, 2,5, nu e problemă. Dacă corul rămâne la 3,1, 3, cum e așteptarea, nu e rău. Adică ești acolo, nu e nimic wow. Dar dacă vezi corul la 3,2, 3,3, dacă vezi inflația la 2,6, 2,7, dacă vezi unemployment-ul că urcă, s-a rupt. Deja ceva rupere. Ok, asta acumulate împreună. Ce ar mai fi aici? Nu știu neapărat, SB-ul ăsta nu ne interesează. Mai ținem ochii pe Japonia, că și e foarte important să se întâmplă în Japonia. În octombrie Jerome Powell și-a vacanță. Duce din nou undeva, nu știu, într-o țară de asta extremă. Când și-a luat ultima oră vacanță, a venit Japonia și era să întrerupă această vacanță. Sperăm ca în octombrie să nu intră pe nimeni vacanță, cât piețele care fac all-time high și altcoin season și toate astea să intră pe vacanța lui Jerome Powell, nu nimic altceva. Altceva ce mai avea aici? Unemployment rate-ul din nou vine pe 1 noiembrie după. Deci cam asta ar fi. Deci n-ai neapărat multe lucruri în octombrie care să aibă un impact major, decât astea să rămână ok. Dacă rămân ok, piața ar trebui să zburde. Bun, deci astea odată. A doua oară, dacă ne uităm aici, la Treasury Bonds. Dacă ne uităm la cea de 2, vrei să o vezi că măcar urcă nivelul ăsta de aici. Asta ar fi foarte bine. Dacă asta ar urca 4.1, 4.6, ar fi bun. Dacă ai avea din nou inversiunea și 10-le ar rămâne cât de cât ok. Momentan urcă destul de agresiv, 3.7, 4 versus 3.5, 9. Ce înseamnă asta? Înseamnă că acest yield curve continuă. Okay? Continuă aici și nu vrei să continue. Poate un pic mai sus, dar ulterior vrei ca să fie fake out, să te întorci aici. Okay? Te întorci în zona de dezechilibru, să mai stai pe aici un an și de-abia apoi. Ca să ne uităm în trecut, chiar dacă continuă asta, totuși recesiunea mare n-a venit imediat, dacă te uiți aici în trecut. Dacă te uiți în 2006-2008, aici ai prima dată această inversiune, ai venit aici, ar putea să fie asta, ar putea să fie în 2006. Da sau nu? Da, putea să fie în 2006. Ai avut inversiunea, cu toate că aici ai stat în inversiunea asta foarte mult timp, adică nu poți să zici că e chiar același lucru. Dar putea să fie asta, ok? Putea să fie mutarea asta și apoi să te întorci aici până în 2007, aici, 2008, apoi să urci și de-abia apoi, uite unde a venit recesiunea. Recesiunea a venit undeva când ai urcat spre nivelurile astea de aici, ok? Când ai ajuns aici. Dar ăsta să-ți continue e un semn negativ, ok? Mai ales să treacă de zonele astea de aici, de 1.03, de 1.06, n-ai vrea. Momentan încă e prea devreme, știi? Adică mulți, s-a făcut inversiunea. Nu e încă, trebuie să-i dai timp aici ca să observăm mai departe. Dacă te uiți aici în 2000, aici ai avut 2000 până în 2000, da, în 2000 ai avut toată inversiunea și apoi ai urcat și ai avut recesiunea imediat ce ai urcat. Okay? Aici te-ai dus direct, știi? No, de 2001, de-abia 2001 ai avut deja recesiune. Ai mai avut aici 88-ul, în care recesiunea de-abia a fost aici spre 90. Ai avut inversiunea, uite cât a stat aici inversiunea, bam, bam, asta vrei să vezi. Deci asta am vrea să vedem dacă stăm să ne gândim. Am vrea să vedem un 88, 90, 91. Asta am vrea să vedem aici. De-abia aici recesiunea care a fost o recesiune mild în care s-a făcut soft landing. Okay? Aici de fapt. A fost o recesiune mild în regiunea asta. Deci asta ai vrea să vezi. Aici a fost 88 până în 89 și ai mai avut aici 90 de inversiuni și de-abia apoi o mică recesiune. Asta vrea să vezi, ok? Deci am vrea să vedem scenariul ăsta.
Ăsta de aici vreau să-l văd. Nu neapărat ăsta, în niciun caz, din 2000-2001, cu dot-com bubble. Ăsta, în niciun caz n-am vrea să-l vedem, nu? Pe ăsta din 2007-2008. Deci asta e foarte important. Ținem ochii aici pe asta. TLT-ul, după cum aproximam, pică și e normal. TLT-ul o să fie periculos în momentul când o să se apropie din nou de nivelurile astea sub 91 până în 88, doar ce o să încerce un double bottom similar cum ți-a încercat aici între 2006 și 2007, vezi, bam, același lucru, 91, aici a urcat un pic mai puțin și de-abia apoi a venit recesiunea în nivelul ăsta de aici. E important și ăsta TLT-ul, mai ales dacă se întoarce în zonele astea de jos. Ce ar mai fi? Aurul, desigur. Dacă ne uităm aici pe partea asta de aur, unde? La metale, ne uităm la metale, pe aur. Aurul, da, trebuie să potolească aici, cât mai târziu 2800 sau urcare pe 2800, posibilă recesiune să facă cri aici. Asta neapărat trebuie să potolească în regiunea asta. Dacă asta nu se potolește și vedem urcarea aici, nu știu, anul viitor, în regiunea asta, cu Bitcoin în all-time high, 100 și ceva de mii, sunt deja semnale de alarmă mari, cu S&P-ul în all-time high și toate cele în all-time high. Odată ce ăsta urcă aici, din nou, nu extraordinar, ok? Nu extraordinar, asta ar fi o regiune de recesiune. Deci vrește aur. Aurul vrei și el să potolească odată cu obligațiune. Deci ai câteva semnale aici pe care n-ai vrea să le vezi că îți continuă. Vrei să vezi aurul pullback de aici, pare că săptămâna viitoare nu se va opri momentan. Pare că va deschide din nou un all-time high, cel puțin că m-a întrebat cineva de aur. Pare că va deschide din nou un all-time high și de-abia apoi va veni pullback după ce va deschide un all-time high aici, dar nu e departe de un pullback. O să vezi că ai și divergențe bearish aici în ceea ce privește RSI-ul pe timeframe-urile mici, iar RSI-ul intră din nou aici în regiunea asta după o lungă perioadă, din aprilie n-a mai fost, ok? Și asta s-a stăt mult în lateral, dar acum apare că scoate capul și asta poate să fie o previziune pentru Bitcoin, adică să arată un preview pentru ce ar putea urma pentru BTC aici. După ce își găsește peste 70.000, ar putea urma ceva similar. Și aurul cu BTC, dacă merg în același timp, vezi aurul în 2800, Bitcoin lagging pe la 70-80 și apoi Bitcoin face și el 100 și ceva de mii. Dar că ne gândim ușor spre un TLT, nu neapărat spre un aur sau alte chestii, ci mai mult spre un TLT. Mi se pare prea devreme să te gândești la TLT, dar dacă ai deja poate ceva profit, nu e nici acum târziu, să zicem, sau devreme, să te gândești la TLT aici, ok? Deci aurul pare că ar mai deschide o dată în all-time high și apoi corecție săptămâna viitoare. Dar bine și cu volum aici aurul, frumos, dar la rezistență. La rezistență, în ce target ai avut aici pe FIBO? Da, deja 61.1618 atins, ai mai avea 2657. Din zona asta de aici probabil a venit un pullback. Ceva de genul ăsta aproximez. Deci privește aurul aici pentru săptămâna viitoare. Probabil un nou all-time high și un pullback pentru el, imediat după. Aș încerca, după ce face all-time high, dacă ar fi să tranzacționez asta, să văd anumite short-uri în range-urile superioare, deci dacă îți confirmă și price action. Deci cam pe asta ar fi așa o aruncătură. Ar mai fi în partea de commodities și apoi mergem și la altcoin-uri acum spre încheiere. Partea de commodities, ăsta să rămână cât de cât ok aici, grâu să rămână ok, să nu urce peste nivelurile astea de 574. Asta natural vedem că și-a luat avânt aici spre 2.7 în ultima perioadă și chiar arată destul de bine, dar nu putem. Și crude oil să-ți rămână cât de cât stabil și să nu vezi urcări pe oil peste nivelul de 81 aici. Deci cam asta ar fi. Momentan nu ești acolo, dar mergi spre un eveniment de tip Black Swan, dar pare că nu ești acolo, pare că ai mai avea un span de un an, cel puțin. Asta ar fi teoria, asta ar fi concluzia pe care o am. Bun. Se mai aude? Se mai aude. Dacă se mai aude e bine, dar nu știu cât mai avem aici. Bun. Ce zici că face SUI în perioada următoare? Îl facem oricum pe SUI imediat, ne uităm la el. Okay? Ne uităm la el. Am văzut că Binance a donat pentru sinistrații din România, ceea ce putem decât să salutăm asta. Desigur, eu o să votez aici, dacă ne uităm rapid. Eu o să votez teoria mea, nu? Dacă ne uităm pe voturi.
imediat. Bun, cred că am votat din greșeală primul scenariu. În fine. Dacă nu suntem aici, 384 de voturi. Votați, avem așa. Scenariul 1, soft landing. Mulți merg spre soft landing. Wow, 51% au votat scenariul 1. Merge între scenariul Daniel Lință, 31% pe locul 2, scenariul 2, Jean Paul greșește și direct 18%. Majoritatea știm că e un pic greșește de obicei, dar să sperăm că nu e de data asta. Super bună analiza pe termen mediu și lung. Da, mersi Claudiu. Mersi. Ce părere despre reîntoarcerea fondatorului Binance? Am mai explicat. Nu cred că CZ se va mai întoarce la ce a fost în trecut. Nu cred. Nu cred, ok? Pe 28 iese, în câteva zile. Vreau să mai da niște tweet-uri, dar nu va fi nici cum ce a fost în trecut. Alexandru Droboș, bine ai venit pe acest live. Bun, dacă vă place, like-ul aveți aici, link-urile aveți aici. Nu uitați că avem un sponsor pe canal și la XFi. Toate le găsiți în descriere. Bun. Cum ar arăta? Și n-am uitat la sau USD. Dacă mergem un pic pe Stonks, să vedem aici închiderile pe Stonks și ce a pompat. GMU 21.8. Parcă GMU se ține mai bine decât m-aș fi așteptat. Puțin mai bine decât m-aș fi așteptat momentan. Aici a avut un server destul de mare. Aurul Bitcoin, da, aurul Bitcoin un pic aici pe verde, dar weekly-ul nu arată în favoarea aurului pentru că ăsta e un mare head and shoulders aici, dacă te uiți sau ce vrei tu să-i zici. Așa arată aur versus Bitcoin istoric, zici că e un shitcoin, deci na. Nu putem zice că pune neapărat bottom-ul, dar totuși termen scurt ar putea încerca nivelul ăsta. Din nivelul ăsta aici am putea vedea ceva chestii în legătură cu Bitcoin, între ce aurul ajunge pe aici în paritate cu Bitcoin. În nivelurile astea ai putea să te gândești că ceva se întâmplă, vezi? Aici a rulat 2021, mai 2021, a mai avut corecția, noiembrie, aici ai avut bottom-ul, unde Bitcoin ți-a pus topul și apoi ai avut bear market-ul până în 2022. Din nou ai avut picaj aici până în februarie și în februarie ai avut tot urcare aici în paritate. Vrei ca ăsta, poate mai e puțin durere, doar ce vrei ca ăsta poate să atingă nivelul ăsta și de-abia apoi când îți face un trend descendent, ține ochii pe și o țin ochii pe aceste analize pe care le fac și predicții pe care le fac în general în ceea ce privește prețul Bitcoin. Țin foarte atent ochii pe ceea ce privește aici aurul versus Bitcoin, mai ales când era aici. Am zis ok, pullback în august, regiunea asta, septembrie la început când am văzut de asta, am zis ok, din nou posibil top aici, asta înseamnă că Bitcoin a performat mai bine. Aici acum apare că din nou Bitcoin ar putea avea ceva probleme aici în continuare până când aurul atinge nivelul ăsta și să înceapă măcar un trend descendent. Ține ochii când vezi un minim în scădere și un maxim în scădere, adică ăsta măcar să pice sub regiunea asta, atunci da, probabil Bitcoin se face spre all-time high. Deci dacă vedem aurul versus Bitcoin că sparge nivelul ăsta, ai putea avea o șansă destul de mare ca să se întoarcă aici și atunci ai putea avea all-time high din nou. Foarte important acest grafic, știu că mulți mai poate nu vă uitați, dar asta ai vrea să vezi. Să vezi asta, probabil că da. Probabil că Bitcoin va face all-time high și versus dolar, dar probabil și versus aur la un moment dat. Bun, ce am ratat pe super chat-uri? Dacă am ratat ceva, 2 ore 28 de minute, lejer. Începem cu niște super chat-uri și apoi mergem la Tia Sui și toate celelalte. Ia să ne uităm pe super chat-uri ce s-a ratat, ce nu s-a ratat aici, imediat mă uit. Imediat, între timp ce voi apăsați butonul de like, mă uit întâi pe super chat-uri și mă uit să văd aici ce ați întrebat. Dacă ați întrebat, dacă nu, mergem direct la treabă. Bun. Cum vezi sau să am răspuns la asta săptămâna viitoare. Văd un pump în all-time high și corecție. Am răspuns mai devreme. Analizez Emoria Finance. Ok, Emoria. Pentru analize TO 25 de lei. Aici, ai dat. Ok, perfect. Emoria. Hai să începem cu Emoria. Emoria, un fel Elodia. Face și Elodia, Emoria. Ok, asta de pe X Exchange. Bearish. A luat lichiditate de aici. Probabil va veni înapoi în minim din nou și probabil va sparge minimul, dar
Posibil să ai un bounce în prima fază, dar bearish. Cu timpul cred că vedem minim aici. De privește memoria sub nivelul ăsta și mai jos, cel mai probabil. Doar ce s-a venit aici și n-a putut să țină nivelul ăsta. A fost un liquidity grab, un pump de exit. Cine a făcut un pump ca să dai exit aici. Fix asta poți să traduci. Și apoi probabil asta va face din nou un minim spre nivelul ăsta de jos. Bearish. Bearish. Mai departe. Bun, mai departe. Ce zici de SUI? SUI, bun, aici am ajuns la zi. Hai să ne uităm pe SUI imediat. Imediat ne uităm pe SUI. 2 secunde. 2 secunde, 2 secunde. Bun, SUI. Hai să ne uităm pe SUI, TIA. Închidem așa frumos cu SUI, TIA și toate cele, fetch. Bun. Hai să ne uităm pe SUI. Extraordinar, domnule. Uf, uite ce pompează. Uite-o ce pompează. Uite-o ce pompează. N-ai ce să zici. A spart nivelul de 1.4, care era targetul. Următorul nivel relevant este 1.7. Probabil până mâine e atins. Probabil ceva pullback de acolo. 1.7, 1.87. Aici pentru SUI. Uite volumul aici pentru SUI. Vai. Frumos. Probabil all-time high cu timpul. Nu știu neapărat dacă săptămâna viitoare, dar cu timpul all-time high peste nivelul de 2, dar poate și peste 4 unde a deschis. Noi ne reorientăm mai mult la 2. Cred că ăla e all-time high-ul nostru, dacă e să o luăm așa. Acum nu asta am vrut să fac, ci am vrut să fac asta. Bun, targeturi desigur 2.6 până în regiunea de 3.2. Cam asta ar fi. Astea ar fi targeturile relevante pentru un all-time high peste range-ul ăsta. Apoi am avea regiunea de 4.9 până în 6. Cam atât. Cam atât. Vedem unde marcăm ceva profit aici pentru SUI. Prețul meu mediu 70 și un pic de cenți. Parcă o să vă updatez portofoliul în ce privește SUI. Ultimul buy a anunțat. Pe Patreon anunț de vreo de când cumpăr și când vând în timp real. Ultimul buy aici. Pe SUI. Destul de bun. Bullish. N-am ce să fiu decât bullish aici. Nu am ce să fiu altceva decât bullish în ceea ce privește SUI. Foarte, foarte bun. Foarte, foarte bun. 1.7, 1.8, 1.87 aici pentru SUI. Extrem de bun. Bullish în continuare. Probabil, da. Probabil noaptea asta, mâine va atinge nivelurile astea de aici. TIA. Hai să vedem. Un mic bounce aici, dar o cădere din nivelul de 6.5. Nu ne-am uitat la SUI pe weekly, dar arată bine. Ce vrei să vezi la TIA? Este exact ce ai văzut pe SUI. Exact ce ai văzut pe SUI. Moare bateria sperăm să mai țină un pic. Sperăm să mai țină un poco. Dacă nu o punem pe masă și sperăm să se audă. Cred că așa o să facem. O punem pe masă microfonul, sperăm să se audă. Bun, la TIA vrei să vezi același lucru pe care l-ai văzut la SUI. Urcare peste 21 EMA, care momentan vine undeva la 6.8. Și 6.2 ar fi bun. Adică 6.2, asta e trendul bullish aici. Ai încercat nivelul ăsta cu volum, dar vezi imediat sellerii care au venit aici. Și după analizat pe Patreon a venit, pullback-ul a venit aici, în ceea ce privește TIA, în nivelul de 5.3 a atins. E posibil de aici să faci bounce, măcar nivelul de 5.65. Dacă săptămâna viitoare tranzacționăm peste 6.2, devin foarte bullish. Vreau să mă uit la MACD. Da, sprintează verde în sfârșit aici MACD-ul. Mi-amintește mult de Solana. Știți foarte bine că Solana la fel a performat prima dată. Și apoi a avut prima zonă a fost în 2020 prima candelă verde pentru Solana și apoi știm foarte bine restul e istorie, s-a dus în 250 din zona de, nu știu, 2-3 dolari după. Bine încă la macro. Pare din nou bottom, pare din nou volum. E ce trebuie, numai că pare că ar trebui să țină măcar un 5 dolari aici. Măcar un 5 dolari pentru TIA, ca să vedem ceva. Miercuri vom avea o analiză un pic mai bună în ceea ce privește TIA. SUI. Dacă ne reîntoarcem din nou pe SUI, vreau să văd ce candelă monstruoasă aici. Asta vrei să vezi pe TIA. Pe orice altcoin. Asta vrei să vezi. Am zis, dacă mai țineți minte, închidere peste 1, am decolat, subsol confirmat. S-a dus. Adică n-a trecut mult, Candela asta 1.07, închidere, puf, s-a dus.
Acum, clar, la rezistență. Dacă n-am luat aici, acum o să vină Daniel, unde mai luăm sui, Daniel? Aici. Aici. Deja s-a dus, adică dacă cumperi aici, poți să cumperi într-un posibil top cu pullback, știi? Acum aștepți un pullback pentru asta, care te rog să vină săptămâna viitoare, nu știu, în 16, 2, în 1.01, dacă mai vrei ceva de la asta. Bun, hai să vedem acum. Fed o ia pe urmele sui, am vrea, nu? Hai să ne uităm aici. Momentan, nu, dar vedem săptămâna viitoare. 0.87 a recuperat cât de cât aici. Săptămâna viitoare probabil 1.77 pentru feci. Bine, zici că este, nu? Dacă te uiți la structură, zici că este la indigo ăsta, sui, înainte să ducă în regiunea asta de aici, în 2-3. Zici că e la indigo, nu? Zici că e la indigo, da, și asta era și analiza. În prima fază, săptămâna viitoare, vrem să vedem nivelul ăsta de 1.8, unde a fost sui nivelul de 1.4. Vrem să vedem continuarea. Bullish ăsta, adică, acum da, dacă observi aici, s-a urcat 9.21 EMA, atâta timp cât ține 1.37, atâta timp cât ține 1.32, bullish, n-ai de ce să nu fii bullish aici. Să sparte răsai zona asta de SMA 14, mai departe, foarte bine. Foarte, foarte bine, MACD-ul, nu mai zic, ia uite-l. Aproape și el de cross după full retrace. N-ai ce să zici de rău aici, te feci, ok? Pare că doar se pregătește. Dacă feci face all-time high, aici, dacă ne uităm un pic la all-time high la fetch, dacă face all-time high, ai putea să vezi regiunea de 5, la fel ca sui cât de cât, adică nu e în același range. Bine. Bine aici și fetch, bine și fetch. GME-ul, ok, hai să ne uităm pe cripto înapoi, vedem ce mai performează și mai mă uit eu pe chat imediat. Arată bine. Bun, sui, am zis Saga și ea, excelent Saga aici, excelent. Da, odată ce a urcat peste 1.7, bată-mă cât de cât confirmat aici ce aruște Saga. Luna viitoare probabil 3 și ceva, foarte bine. Wow, pompează LTC versus ETH, vai de ETH, dacă până și LTC pompează. Bun, weekly pentru AAV, foarte bun. Targetul aici 170, dar cu timpul 243. LTC-ul se ține bine. Injectiv, toate capul. Pare că soi a luat-o înainte. Scoate capul aici. Dacă urcă peste 22.4, probabil vom vedea 30 din nou. Frumos, n-am mai văzut așa bune grafice de ceva timp pentru aceste altcoin. Unele dintre ele, nu toate, desigur. Dacă ne mai uităm, altele sunt pe roșu aici. TIA, de exemplu, Gas, FTM-ul un pic pe roșu aici. Dar cred că vedem pullback-ul și apoi redresare mai sus. Cel puțin asta e teoria pe care o am momentan. Bounce beat-ul, el arată cât de cât decent dacă te uiți la weekly aici. Binișor, probabil targetul ulterior 0.44. Frumos. ULD-ul trebuie să urce peste 1.6 măcar. Pullback 1.6 și apoi 2.243. Pixelul, din nou și ăsta deținut pe un radar aici, nivelul ăsta pentru un bottom. Pixel poate să fie un DIM, o manta înainte de pump, o Saga, ar putea. ZK-ul încă nu se regăsește, dar încă într-o traiectorie bullish aici ZK-ul. Mi amintește mult de sui în prima lui iterație. Bun, dacă închide peste 12.8, probabil vom avea 16-20 de cenți după aici. Nu sunt rele altcoin-urile, dar vrem să vedem că acest dip se termină până miercuri maxim. Și apoi putem avea din nou ceva pump-uri frumoase. Mai vedem aici. Link. Nivelul de 12.9, 13.3, destul de relevant și ăsta aici pentru Link. Momentan un pic bearish. Manta la fel. Ai vrea să vezi peste 86 de cenți, am zis. Dar arată mai binișor, dar ai vrea 86 de cenți. Bun, ce mai e aici? Teta. 1.39 pentru Teta. Teta bine. Vrem să vedem urcare peste nivelul de 1.6 și atunci probabil decolare. Nu arată rău. Bun, ne întoarcem pe chat. Vedem dacă chat-ul mai zice ceva aici sau mai arată ceva. Imediat. Costi este aici, salutare contate, like, aici până la final. AAV se ține bine, poate peste 800 sui se ține bine și el, respect, mersi. Corect. AAV probabil 1000 în ciclul ăsta plus, cel puțin acolo îl văd. Analiză scurtă, SAI nu are istoric prea mare. Da, știu pe SAI, imediat ne uităm. XAI aici, imediat. 02.
Are mult aici de dezechilibru. Întrebarea e dacă încearcă un bottom. Încearcă, dar la fel ca Dim și Manta trebuie să rezolve nivelul de 25 de cenți aici. Nu poți fi bullish. Ăsta în care traiectoria ar putea să testeze întâi 10 pentru un bottom înainte să testeze 50 de cenți mai repede. Ar pot să mă înșel până la nivelul de 0.24 dacă urcă peste 0.24, 0.25, dar pullback în primă fază. Dacă mă înșel, o să mă înșel așa. O să ai un pullback în nivelul ăsta și apoi nivelul ăsta de 0.25. Pe 4 ore nu arată chiar așa de rău. Nu vrei să-l vezi un nivelul de 19, dacă asta e zona de breakout, suport aici și mai sus, hai să zicem că nu este rău. Dacă ne uităm pe 4 ore, ai putea să ai aici pullback un nivelul ăsta și apoi să se testeze 25. Dar peste 25 am putea vorbi de bottom real, ceea ce privește să ai aici, apoi remontada în 50. Cred că la un moment dat se va de 50, 50-60 de cenți. Întrebarea e dacă mai vine pullback. Momentan încă ai probabilitatea de pullback întâi sub nivelul ăsta și de-abia apoi bottom. Ai. Bun, ne întoarcem pe chat. Aici rapid. Vedem dacă mai avem ceva aici. Nu cam atât. A zice XRP, AEVO, IGOL. Vreau să dau pe IGOL. Pe IGOL nu face nimic. IGOL, mă întrebați de IGOL când urcă peste 32. Peste 32 putem vorbi de IGOL. Momentan e 28. A încercat, dar a încercat, știi? Asta era, oricum asta era, vezi? Asta era analiza. Buf, 23 și înapoi 28. Dar acum din nou face pullback. Binișor, 4 ore binișor. Da, pare că overall altcoinurile vor continua aici pump-ul săptămâna viitoare, mai devreme sau mai târziu. Un 32, urcă peste 32 vorbim, dar pare binișor. Minim în urcare, încă unul aici, dacă ăsta e pullback-ul, putem vedea un 32 săptămâna viitoare. Nu e rău. Nu e rău nici ăsta. Altcoinurile încă decente aici. PIF 31, decenți. PIF și ăsta încearcă un bottomel aici, micuț. Posibil să vezi ceva de genul ăsta și ulterior pump în regiunile astea superioare. Dar vedem. Da, n-are rost. Până nu urcă peste 2, n-are rost să vorbim. Solana 145. Solana nu mai performează, vezi? Acum e Solana lângă ETH acolo. Nu mai are nicio performanță. Bun, peste 165 putem vedea ceva de la ea. Ondo, beige față de restul, până când urcă peste 75, încă ai putea vedea regiunile astea. Rezunea performează mai bine. Arbitrum în continuare nu se regăsește. Nu se regăsește în continuare, dar dacă s-a trezit sui, oare se regăsește și Arbitrum? Cel mai probabil, dar închiderea asta decentă, dar ai vrea măcar și aici decenți, pentru că până viitoare 77. Peste 77, 76 decenți, probabil Moon direct în 1-2, adică la fel ca SUI, dacă ne uităm aici la IME-uri, da, 78 și mai departe pentru el. Dim și el binișor, mai bine Saga, cei drept. Vrei să vezi pullback în 1.6 și continuare aici. Bun, aici cam atât. Am analizat extrem de bine și destul la obiect, 2 ore 43 de minute. Aici mai analizăm și săptămâna viitoare, mai mult eu pe chat imediat. Bun, e cineva care spamează cu Navi. Să știi că dacă spamezi cu Navi nu înseamnă că fac Navi. Îi scădem nota la purtare lui Ciupitu dacă lipsește pe următorul live. Much love, oriunde fi Ciupitule. Probabil lucrează acum, bagă ceva și se întoarce. Nu e nicio fel de problemă sau e undercover pe undeva. Din comunitate oricum nu pleacă. Paritățile BTC. Poate ne uităm un pic. Topul la Total 3. Total 3 ARB l-am făcut mai devreme. Ionuț, ARB peste 76, acolo e treaba. Arată binișor pentru urcare în 76 măcar. Am uitat mai devreme la el. IOTX, facem IOTX-ul imediat. IOTX. Bun, hai să ne dăm la IOTX, vedem ce se întâmplă aici. Weekly 0.43, binișor. La macro binișor cât de cât. S-a pus aici bottom în august 2023 și acum pare că ulterior ar vrea un 10-23 de cenți.
IOTX-ul și această închidere destul de bună. Vrei continuare peste 5 și apoi ne putem face speranțe la IOTX. Termen scurt, un pic bearish. Ai putea să vezi un retest pe termen scurt. Nivelurile astea, cred că ulterior va urca. Bun, mai departe, vedem dacă am mai ratat ceva. ARB făcut, IOTX făcut, XAI făcut. Manta nici n-are rost, 86 de cenți, e o mică corecție. Altceva. ZK, ne-am uitat mai devreme la ZK. Peste 12.7. Acolo. Layer 0. Poate ăsta ar fi interesant și un pic paritățile Bitcoin și-am ieșit. Layer 0. Layer 0 pe Coinbase. Hai să ne uităm pe Layer 0. S-a ținut bine. S-a ținut extrem de bine. Azi dacă a avut tent aici în 3, dar n-a testat zona verde, ceea ce îți arată cât de cât putere aici, îți arată că ți încearcă măcar ceva, dar uite cât de choppy e. Din nou pare la rezistență și pare că va testa 36, cel puțin asta îți arată momentan, iar volumul este în scădere. Sunt bearish pe el în primă fază. Posibil săptămâna viitoare 36 și vedem de acolo. Ar fi interesant nivelul ăsta de jos pentru Layer 0, dar pare că nu-l vrea momentan. Bun, altceva. APT, văd că sunt mulți cu APT aici, APT USD. Dacă ne uităm pe Aptos. 7,95. Bine, din nou din zona asta de 5 s-a făcut bounce în nivelul de 8. Peste 10, atunci poți să zici zona de bull, zona de acumulare e aici, nivelul de 5,3, sub 5,3, sub 5, nivelul respectiv. Pullback, corecție micuță spre 7,2 probabil la începutul săptămânii. Bun, altceva. Argint. Ia să ne uităm aici la argint. Sunt oameni care au argint în comunitate. Argintul se pregătește de all-time high. Asta mi se pare o acumulare frumoasă aici pentru... Asta a fost o acumulare foarte mișto. Ieși din prima zonă de acumulare și urmează all-time high. Probabil 50 mai devreme sau mai târziu. 43, 49, all-time high. Îmi place. Foarte bine. Probabil va așeza drumul la motoare odată cu aurul. Da, un pic mai... Un fel de Litecoin, știi? Un fel de Litecoin pentru Bitcoin. Așa e silverul pentru aur. Cam zona aia. Bun, cam atât pentru astăzi, domnilor. ENA peste 32 de cenți. Întrebare bună la ENA. Momentan nu mai acumulez. Am acumulat destul, am băgat la ENA. O lăsăm să vedem ce face. O reacție bună, dar până când nu închide peste 32 de cenți, n-ai știință din groapă. Uite, a încercat pe zona asta, dar imediat a găsit rejectare. Aici am și prețul mediu în 32 de cenți. Pe ENA. 30 de fapt. 30. 22 m-ar mai interesa, 12, 10, 12 pe acolo m-ar interesa pentru ea, nu știu dacă mai vine. Dacă ăsta e bottom-ul, vom vedea asta. Și aici vorbim de bottom și target înapoi în 1. Destul de rapid după. Bun, paritățile BTC. Hai să ne uităm la ele un pic. Imediat și cred că închem cu ele. Parități BTC. TUI, extrem de bine. Desigur. TUI fake out sub nivelul ăsta. Bam, target probabil 0003 aici. Vedem dacă din nou găsește rejectare. Probabil. AAVE care se ține destul de bine în continuare versus Bitcoin. A testat un pic sub nivelul ăsta rejectare și acum e totuși la rezistență. AMX și Injective se țin cât de cât bine aici, ambele. BNB-ul se ține în continuare decent, 0.51 aici. Să ne uităm pe un daily. Da, bine și BNB, un rest nu prea. În rest, majoritatea sunt destul de bearish aici versus Bitcoin, inclusiv e-gold-ul, care pare că se prăbușește de nou minim. Mai devreme sau mai târziu, adică în range-ul ăsta de jos. Okay, și Arbitrum, care e cel mai oribil momentan. Asta nu, asta e AR. AR încă arată bine. Bun, cam astea sunt paritățile Bitcoin. Cam atât pentru astăzi, domnilor. 2 ore 49 de minute. Vă mulțumesc tuturor că ați fost aici pe acest live. Ne auzim cel mai probabil miercuri, dar vedem. Miercuri să fie probabil în Barcelona.
Dacă este suficient interes și sunteți prin Barcelona și ne strângem mai mult de 5, poate 6, am putea face un meetup undeva. Dar vedem mai e până atunci. Bun, Starknet urmărește că e posibil să se ducă spre zona de bottom, Starknet. Dacă ne uităm la Starknet, cam așa arată. Îți încearcă aici, vezi, acest triunghi. Nu-s convins că nu mai are o incursiune în regiunea asta. O să fiu convins că ăsta e bottom când va urca peste 43-45 de cenți. Dacă asta e zona, dar pare mai mult că ar vrea poate asta de aici. Aș orienta mult la 20 de cenți pe Starknet, am mai vorbit de el. Cam atât. Dacă vă place live-ul ăsta, dacă v-a plăcut informația, o puteți ajuta foarte, foarte mult cu un like aici, în secțiunea asta și desigur lăsați un comentariu și după. Ce am discutat aici? Ce opinie aveți despre recesiune? Despre, nu știu, politică, despre orice, lăsați-le în comentarii și discutăm acolo. O să încerc să vă răspund tuturor în comentarii, neapărat acolo dacă aveți opinii, deoarece putem discuta. Țineți comentariile, desigur, ok, deoarece vrem să fim persoane ok, nu persoane care înjură sau alte chestii. Aveți aici Patreon, desigur aveți secțiunea în care vă puteți abona la Patreon. Aici găsiți tot ce fac. Când nu sunt live aici pe YouTube, desigur găsiți și pe Twitter și pe Instagram, mai ales pe Instagram Real Daniel Niță, așa mă găsiți. Aveți aici XFIU, sponsorul acestui canal, NordVPN cu discount până la 76% și cu prima lună în care vă puteți răzgândi, Bybit-ul, îl găsiți aici pe el, depunere și bonusuri, acțiuni, ETF-uri, toate cele pe eToro, Binance pentru tranzacționare futures, Ledger, Trezor, neapărat dacă n-aveți. Eu zice că dacă sunteți în cripto, neapărat trebuie să aveți. Crypto.com, toate astea le găsiți aici, Discord-ul, tot. Neapărat Discord-ul puteți găsi și pe el, aici, ok? Cam atât pentru astăzi, mi-a făcut foarte, foarte mare plăcere. Ne auzim în următorul. Mulțumim, seară faină, mersi și eu, Ionuț, că ai fost aici. Ne auzim în următorul. Stay safe, much love. Și am dat Welcome to banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Money.
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajungea.